Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. Boom, baby, suntem live seara de cripto, episodul 15 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, zile fără precedent în piețele financiare, deoarece Donald Trump a pus tarife și la pinguini, desigur, știu foarte bine, a pus la peste 150 de țări tarife. Ceea ce din nou ne arată faptul că Donald Trump momentan merge până la capăt cu aceste tarife și nu dă înapoi. E bine, aceste tarife au repercursiuni deoarece piețele financiare sunt în colaps. Ieri bursa americană a luat cădere de peste 3,5%, Nasdaq cu undeva spre 4,5%, astăzi deschiderea similară, o deschidere în cădere destul de mare. Am fugit repede să-mi iau niște apă, după cum ați observat la intro, de asta poate nu se auzea, dar din nou, astăzi zi de șomaj în care vedem ce se întâmplă, dacă șomajul vine mai bine decât era așteptat sau nu, sau dacă vine în scădere. Vom discuta și despre inflație, vom discuta și despre Jerome Powell, care Jerome Powell acum oare la ce se gândește, o să vorbească un pic mai târziu, undeva... undeva la ora 18:30 ora României va vorbi și cine știe, poate acea ședință se va transforma dintr-o ședință normală în care Jerome Powell ar trebui să vorbească despre chestii economice într-un FOMC, ședință de urgență pentru tăieri de dobânzi, având în vedere corecția pe piețe din momentul de față și ce s-a întâmplat după ce Donald Trump a pus acele tarife. Bun, hai să vedem cine este aici pe live, lăsați comentarii, cum vedeți perioada asta, o perioadă fără precedent. De ce? Bitcoin se ține mai bine decât
decât bursa americană. Până și ETH se ține mai bine decât bursa americană în momentul de față. Toate bursele de planetă, de la S&P 500, la DAX-ul german, la Nikkei-ul japonez, la UK 100, toate sunt în picaj în momentul de față și o să ne uităm imediat. De obicei, pe momente de genul ăsta care sunt foarte asemănătoare cu ce am văzut în COVID, crește. De obicei, Bitcoin corectează foarte mult, dacă știți istoria și luați istoria, corectează enorm de mult deoarece era privit ca un aset de risc. Acum pare că Bitcoin se ține excelent spre deosebire de celelalte aseturi financiare care au corecții foarte, foarte mari. Să fie un semn, vedem, să fie un semn poate că Bitcoin se tranzacționează mai repede de ce am văzut cu aurul. Poate cumva este începutul ăla pentru încrederea investitorilor pentru Bitcoin mai aproape de safe haven cum este privit aurul în momentul de față. Este doar un început, desigur, și Bitcoin este pe roșu astăzi, e pe roșu undeva la 0,99 cel puțin momentan, nu prea mult, spre deosebire de piețele tradiționale care sunt pe roșu mult mai mult. Nici măcar 1% nu e pe roșu astăzi. Bun, ne uităm imediat și vedem, am făcut o prezentare despre ce putem vedea pe șomaj. Cel mai imprevizibil moment de a citi aceste date pe șomaj, adică nu știm acum dacă aceste date pe șomaj, de exemplu, dacă vor veni peste așteptarea pieței, de exemplu, dacă vom vedea un șomaj la 4,2, peste așteptarea de la 4,1 va fi bullish sau nu, doar ce nu știm, poate piața să gândește la recesiune, iar un șomaj în urcare cumva ar pune benzine pe foc, ceea ce n-ar fi extraordinar de văzut. Sau se va gândi piața că Jerome taie mai repede, cu toate că, dacă ne uităm aici, putem să vedem destul de rapid că e în urcare faptul că Jerome Powell ar putea tăia chiar din mai. Și o să vă explic imediat de ce, pentru că mulți probabil fac o confuzie în momentul de față. Acum avem 40%, țineți cont că erau doar 10% șanse cu câteva zile pentru ca Jerome Powell să taie. De ce crezi că aceste șanse ca Jerome Powell să taie și de ce cred că va tăia? Da, și mențin ideea că va tăia foarte, foarte mult. Mulți cred că aceste tarife, domnule, vor duce inflația la cer imediat. În scenariul în care ne aflăm în momentul de față, aceste tarife pot duce inflația pe termen scurt în sus, pe termen lung foarte greu. Aceste tarife de obicei au o idee de inflație tranzitorie, exact cum a zis și Jerome Powell. De ce? Băi, acest război economic în care ne aflăm în momentul de față sau acest război al tarifelor vamare în care ne aflăm în momentul de față va duce, de exemplu, ca unele prețuri să se ridice, de exemplu în Statele Unite, da? Adică cumva să avem o urcare în prețurile respective. Nu înseamnă, și o să vă explic destul de simplu ca să înțeleagă toată lumea, nu înseamnă că dacă o mașină acum costă 10.000 și o să o faci 20.000, nu înseamnă că consumatorul va cumpăra acea mașină la 20.000. Mai ales în momentul când bursa americană pică, mai ales când 401k, ce au ei acolo la nivel de investiții, pică în cap, mai ales când șomajul urcă și nu mai au locuri de muncă și bani de unde să cumpere, Păi nu mai cumpără și în momentul când nu mai cumpără, puteți să luați istoria, puteți să studiați macroeconomie dacă vă place sau nu, dacă nu mă credeți pe mine. Ok? În momentul când acele companii, să zicem, ridică prețul și încearcă să ridice prețul la chestiile respective și vede că cererea este din ce în ce mai mică, mult mai mică, iar profiturile sunt din ce în ce mai mici, ce crezi că o să facă? O să echilibreze cererea cu oferta, nu? Asta o să facă în mare parte și atunci o să scadă prețul, că n-au ce să facă. În final, oricum o dai, pe situația asta în care ne aflăm în momentul de față, inflația va pica. Fie dacă urcă pe termen scurt, dacă oamenii nu mai au bani și e nasol, inflația va pica, așa se întâmplă. În momentul când vine o recesiune, în momentul când vine în crash, oamenii nu mai au bani, nu mai cumpără, de asta intervine Jerome Powell și printează bani și atunci îți dai seama că oamenii cumva, economia se reechilibrează, salariile cresc ca să vină la nivelul ăla și atunci intri din nou într-o spirală de inflație, dar mai târziu, nu înainte de a tăia dobânzi, nu înainte de a face stimulus economic, nu înainte de asta. Așa ca să știți, să zicem, din punctul ăsta de vedere, de ce Jerome Powell probabil va tăia și nu va tăia puțin, va tăia foarte, foarte mult, având în vedere situația de acum. Doar ce mulți au confuzia asta, domnule, că crește inflația. Păi, domnule, să crească, mă, dacă oamenii nu mai au bani, consumul scade, profitul companiilor scade, de unde? Când intri într-o zonă de recesiune, de unde să-ți mai crească inflația când oamenii nu mai au bani? Poate să crească pe termen scurt, crezând companiile că poate să țină prețurile ridicate, ceea ce nu o să dureze. N-are cum să durează. Și atunci tot intri în zona de deflație. E simplă macroeconomie, da? Mai avem 9 minute până când vedem aici ce se întâmplă cu zona de șomaj. Bun. Drill, Sebi, drill. Drill, baby, drill. Bun.
Vorbești prea repede. Cum vorbesc prea repede? Vorbesc prea repede deoarece mai sunt 9 minute până când vine șomajul și mai avem chestii de discutat, trebuie să le băgăm rapid. Dacă asta să vorbesc încet, îți dai seama că ne-ar lua foarte mult timp să dăm să dăm un mesaj. Mă scuzați dacă se aude destul de nasol în momentul când tușesc, dar nu am ce să fac. Bun. Ultima dată când Jerome a zis despre inflație tranzitorie, așa, și nu a fost tranzitorie. Ba da, a fost. A zis asta în 2018, în 2019 inflația picase, a venit 2020. El a zis inflația tranzitorie de la tarife și a avut dreptate. Da, Jerome Powell a avut dreptate, inflația picase. A venit COVID crash. În COVID crash ce s-a întâmplat? Nu înainte de a tăia la zero, nu înainte de stimul. A urcat inflația, ca să se înțeleagă, ok? Ca să se înțeleagă destul de clar. Nu știu, poate n-am fost destul de clar. De ce taie? Taie pentru că inflația va pica și Jerome Powell acum își dă seama de câteva chestii. Inflația va pica inevitabil, deoarece planul lui Trump merge, ok? Face investitorii să iasă din equities, cum am mai zis planul lui, face investitorii să iasă din equities, adică din bursa americană, și să intre în obligațiuni guvernamentale. Ne uităm imediat, deoarece yieldurile sunt în scădere destul de masiv. Incertitudine macro, ok, în momentul de față, cumva dă senzația că va încetini și economia și atunci îl forțez pe Jerome Powell să taie. E simplu și dai drumul la printat ca să faci cea mai puternică economie și ulterior inflația asta revine. Dar cumva mai târziu, nu imediat, ok? Bun, mai departe. Asta ar putea fi bine pentru cripto, poate de asta s-a și ținut foarte bine cripto în momentul de față. E o discuție de făcut pentru altcoin-uri în momentul de față, având în vedere că ai putea să oprești quantitative tightening și poate să te gândești și la easing, având în vedere situația de acum, care încă nu este critică, dar poate să devine critică. Ce s-a întâmplat mai devreme? China a pus undeva la, cred că 30 și ceva la sută, ia să ne uităm aici, la rândul ei tarife, imediat ne uităm, mergem la mine pe Twitter aici, tarife la rândul ei pentru Statele Unite. Vedem ce face și Uniunea Europeană, deoarece asta este interesant. Din nou, e o prostie dacă mă întreb pe mine să face asta. Asta e doar opinia mea, acum fiecare zice ce vrea, dar din punctul meu de vedere taxezi cetățenii. Eu am mai zis asta, 34%, uite. 34% a pus și China. E o prostie dacă mă întreb pe mine, deoarece tot cei din China vor plăti aceste tarife aici. Puteai să te lupți cu Trump altfel, dar China, am mai și explicat, e singura care poate să lupte în momentul de față cu Trump la nivel real și chiar să câștige ceva, deoarece China se poate susține singură, nu are nevoie de Statele Unite, celelalte țări cam au nevoie de Statele Unite, da? După cum vedem aici. Deci, da, dacă ne uităm aici destul de atent, 34%. Vedem ce se întâmplă și cu Uniunea Europeană. Vedem dacă Uniunea Europeană pune sau nu. Am văzut că Uniunea Europeană vrea să-l amendeze pe Elon Musk și mai exact Twitter, adică X, undeva la 1 miliard de euro. Vedem dacă se întâmplă sau nu în treaba asta, doar ce probabil nu vor fi fericiți cei din administrația Trump dacă se va întâmpla asta. Bun. Hai să vedem acum la nivel de raportări de șomaj. Imediat ne uităm aici și zic cele mai mari instituții financiare despre acest șomaj. Avem aici non-farm payrolls. Așteptat undeva la 135.000. Avem și unemployment rate-ul așteptat la 4,1. Putem să vedem aici că în mare parte 4,1-4,2. Din punctul meu de vedere am putea vedea chiar 4,2 aici. Șomajul va urca. Asta zic. Jerome Powell își dă seama de câteva chestii. Dacă aceste tarife rămân. În primă fază pot duce la o inflație mică, ceea ce asta nu e panica lui Jerome Powell în momentul de față și a zis asta clar. Din punct de vedere al tarifelor, inflația nu va menține. Doar ce v-am explicat mai devreme, mecanismul de cerere și ofertă, ok. Dar la ce va duce? Va duce la șomaj, doar ce ale companiile alea, când nu vor mai face profitul respectiv, vor da afară angajați, nu? E destul de clar dacă gândești logic. Duce la șomaj, inflația va rămâne sub control sau va urca un pic și va pica ulterior, dar șomajul istoric după aceste tarife face shoot up, ok? Deci urcă. Piețele în picaj în momentul de față, cumva ăsta Trump a zis da, o să fie rău, piețele o să bubuie, pare că bubuie în jos, cel puțin momentan. Da, îi merge planul momentan, îi merge planul cu crash-ul economic și pare că oamenii intră în această tendință de a-și vinde asset-urile în momentul de față pentru acest crash. Și el face o resetare în momentul ăsta. Că e debil? Bă, e debil. A pus aceste tarife, mai ales alea care le-a făcut din PIX. Adică tarifele alea le-a făcut din PIX. Toate țările aveau tarife mai mari decât abia Statele Unite, ceea ce e imposibil. A calculat, de fapt, deficitul.
dintre țara lui și țara respectivă. Fix asta a făcut. Bun, deci dacă ne uităm aici, în mare parte 4,1 se așteaptă aici de la BNP Paris, de la HSBC, de la Santander, de la Wells Fargo, de la toate astea. Eu înclin spre un 4,2 aici astăzi, cu undeva între 100 și 140 de mii. Cel mai probabil vom vedea 125-120 de mii non-farm payrolls. Bun, hai să vă arăt ce am scris aici pentru cei din Patreon și la ce ne-am putea aștepta. Cel mai imprevizibil, e foarte imprevizibil, adică să faci acum previziuni în momentul ăsta în care toată lumea nu știe ce se întâmplă cu piețele financiare, toate sunt în colaps în momentul de față, nu prea ai, să zicem, șansă de reușită prea mare. Pentru că nu știm cum va fi interpretarea în momentul de față. Dacă vedem 4,2 va fi o interpretare bullish de data asta sau o interpretare negativă? Foarte greu de zis, bă, nu știu, și când nu știu, mai bine zic nu știu. Nu știu cum va interpreta piața un șomaj mai mare în momentul de față, având în vedere că deja ai în creștere la 40% faptul că Jerome Powell ar putea tăia chiar de ședința viitoare. Eu ziceam că taie în iunie, dacă țineți minte. Acum pare că e posibil să taie chiar în mai, adică șansele cresc destul de mult, mai ales dacă mai continuă acest dezechilibru în care ne aflăm în momentul de față, da? Bun, ziceam aici, puteți merge și voi pe danielță.ro, mergeți la secțiunea calendar, puteți să vedeți aici unemployment rate-ul, desigur ne uităm pe luna martie, 4,1 așteptat, non-farm payrolls, prognoză 127-135, depinde unde te uiți, ok? În mare parte, dar undeva între 127 și 135 de mii. Dacă ne întoarcem aici la chestia asta, putem să vedem prețul Bitcoin. Eu am zis aici că dacă vedem 4, interpretarea în continuare ar fi destul de bearish în scenariul ăsta dacă am vedea 4 aici. Da? Dacă am vedea 4,1-4,2, interpretarea ar putea fi bullish aici, deoarece piața se gândește că nu e chiar atât de rău. Dacă vezi peste 4,3%, atunci interpretarea ar putea fi foarte, foarte bearish, deoarece atunci intri în zona de recesiune foarte, foarte agresivă. Dar nu cred că îl vedem acum. Șansele de un 4,3 plus ar fi pe luna viitoare, adică pe citirea din mai în ceea ce privește șomajul. Ai putea vedea Bitcoin la 80.925 cu un 4%, un 4,1 83.000 și un 4,2 85.000. De din nou scenariul pe care îl văd ar fi ăsta. Acum la ETH putem să observăm mai similar, ok? Similar, adică același lucru. Vedem 4,1, 4,2, ar putea fi un scenariu cât de decent aici pentru Bitcoin și ETH. Bun, putem să vedem aici ce am mai zis. Interpretarea datelor de astăzi, ok. Urmează declarația Jerome Powell 18:30. Probabil CryptoS va avea live pe zona asta de aici la 18:00 ora României și o să putem observa ce zice Jerome Powell, că probabil va fi întrebat și va fi foarte, foarte important și la asta vor reacționa piețele. Am să aici opinia mea personală pe ce vedem aici. Prevăd o reacție inițială bearish pentru Bitcoin, deja oricum suntem sub 83.000, Ethereum și indicele S&P 500, cu posibilitatea de testare a zonelor suporte menționat mai jos, anterior, adică zonele de jos. Ulterior este posibilă o revenire pozitivă în a doua parte a zilei și încă consider asta, începând după discursul lui Jerome Powell în apropierea închiderii bursei americane în jur de 23. Deci la asta mă aștept în mare parte o reacție un pic, să zicem, negativă pe care deja o avem momentan, dar mă aștept cumva la o redresare odată ce mergem spre discursul lui Jerome Powell. Un minut, hai să vedem reacția pe care o să o aibă BTC-ul aici imediat. Deci văd 4,1-4,2 cu precădere spre 4,2 la nivel de șomaj. Hai să vedem, mai avem un minut aici. Ce credeți? Lăsați pe chat ce credeți voi și imediat ajungem și la chat. Vedem ce ziceți pe chat. Bun, ne uităm aici Coinbase, ne uităm rapid să vedem ce se întâmplă. Dacă e ceva relevant, vă zic în timp real dacă văd ceva. O să stăm și aici, desigur, să ne uităm pe calendarul economic. Vedem, dăm un refresh aici pe calendarul economic. 4,2. Am avut dreptate. I was right, sir. Asta e în sfera bullish. Asta este în sfera bullish. Vedem acum dacă cumva piețele reacționează similar cu sfera bullish, 4,2. Ok, 4,2 ochit aici înseamnă că urcă. Acum hai să ne uităm un pic să vedem ce se întâmplă la nivel de non-farm payrolls. What the heck, mama, astea sunt n-are cum, astea sunt măsluite dacă mă întreb pe mine. Le-au făcut și ei din Pix, adică non-farm payrolls
payrolls, 228.000 pe non-farm payrolls. Lasă-o, mă. Adică, sincer, ne cred proști ăsta sau ce? Fac și ei același lucru care a făcut administrația Biden. Adică le pun în pix, iar peste o lună de zile le vor da înapoi cu vreo 50%, cum au făcut de fiecare dată. 228.000 de locuri de muncă adăugate față de 135.000. Incredibil, dar pe asta le pot manipula. Pe asta le-au mai manipulat și cei din trecut, din administrația Biden. Da, mi se pare incredibil asta. Adică mi se pare incredibil. Bun. Bun, șomaj SUA 4,2% peste așteptare. Așteptarea de 4,1%. Non-farm payroll, scriu pentru Twitter, non-farm payrolls 228.000 versus 135.000 de locuri de muncă. Aici, bun. Am dat ui. Da, nu cred. Altă manipulare aici, în niciun caz. Asta din nou, cum o interpretez aici? Unemployment rate-ul urcă, non-farm payrolls urcă. Am mai văzut asta și mandatul lui Biden. Punem preț pe asta, deoarece asta probabil va fi dată înapoi cu vreo 50%, cel mai probabil. Bun, momentan, o reacție aici cât de cât. Să zicem s-a dus Bitcoin 83.000. Dacă ne întoarcem la nivelul ăsta, dacă ne întoarcem aici să ne uităm la prognoză, putem să dăm pentru 4,2, ar trebui să vezi Bitcoin la 85.000, ceea ce mi-e greu să cred, având în vedere instabilitatea de acum. Totul se va decide pe Jerome Powell, adică mi se pare că această ședință pe șomaj nu are atât de mare relevanță până când vedem ce zice Jerome Powell. Hai să vedem ce fac piețele celelalte. Dacă ne uităm aici la acțiuni care se va deschide într-o oră, nu știu dacă rămânem, vedem dacă rămânem aici. Dacă apăsați butonul de like, rămânem și până la deschiderea pieței bursiere din SUA, undeva la ora 4:30, ora România. Vedem ce face DXY. DXY urcă aici, interesant. DXY urcă aici pe timeframe-urile mici. Putem să vedem o urcare pe DXY, având în vedere acele locuri de muncă cel mai probabil adăugate în economie. Bun, pare că piața în continuare vede știrile negative ca știri pozitive. Aici ne vom uita dacă cumva a urcat și faptul că Jerome Powell ar putea tăia dobânda sau nu, sau a scăzut. Putem să ne uităm la S&P 500, care a urcat un pic aici pe timeframe-urile mici. Putem să vedem că a avut un bottom în 5200, s-a dus până în regiunea de 5292. Aici acum pare corectează un pic. Deci ăsta cumva a avut o reacție la fel. Bullish, dar acum pare că dă înapoi aici destul de mult. Hai să ne uităm să vedem ce se întâmplă și la Nasdaq. Bun, imediat ne uităm și la Nasdaq. La Stonks, mergem un pic să vedem ce se întâmplă pe Nasdaq. Unde? Uite aici, pe Nasdaq la fel, a avut o urcare pe timeframe-ul de 5 minute aici în ultima jumătate de oră și acum pare că are un pic de corecție aici Nasdaq. Vedem că se deschide bursa, dar dacă ne uităm aici pe zona asta, putem să vedem DAX-ul, care și el urcă un pic pe această știre, a atins 20.458, dacă ne uităm pe daily. Asta este candela de daily pentru DAX-ul german, care oricum era în recesiune economia Germaniei și a urcat extrem de mult. Acum pare că avem la un nivel de suport, ceea ce era normal să facă un bounce de aici. ETH pare că stă un pic în lateral, minus 1,5 aici, ne uităm media și la el, dominanța un pic pe plus aici, dar nimic fenomenal. FTSE UK 100 din Marea Britanie, putem să vedem aici o cădere la fel de mare astăzi, ok? Pare că Trump a nenorocit toate piețele, inclusiv economia lui, deci a făcut harakiri, exact ce vorbeam, ok? Exact ce vorbeam. Nikkei-ul japonez, la fel aici, uite corecție și pe Nikkei, de-abia a făcut să și all-time high aici, după 25 de miliarde de ani, acum apare că dă înapoi și Nikkei-ul aici, undeva la 2,69. Nasdaq-ul ieri a avut un minus 5%, nu 3,54 cum am zis mai devreme, 5% a avut ieri, 5,4% a avut Nasdaq-ul aici, similar cu ce am văzut poate în zona de COVID la nivel de daily, adică la nivel de închidere de o singură zi aici pentru Nasdaq, nu neapărat la ce s-a întâmplat în COVID overall, în care în COVID ai mai continuat aici corecțiile vreo 2-3 săptămâni la rând până când ai găsit un bounce. Bun, hai să uităm. Bitcoin reacție bunicică momentan aici pe aceste date, dar momentan prea devreme, trebuie să vedem deschiderea bursei americane. Dar e clar că, hai să ne uităm pe CME Watch Tool, ce se întâmplă pe șomaj, că e în urcare, ce se întâmplă aici, cum interpretează
evoluează piața asta. În urcare un pic, 43,6 putem să observăm aici, câteva procentaje, da? Nimic fenomenal momentan, așteptăm să vedem. Deoarece ai partea asta de 228.000 pe care piața nu cred că o va crede, sincer. Adică nu cred că va crede asta, sincer. Va crede piața așa ceva. Dacă să făcut din pix din nou urcate, eu știu cum, în ce direcție ne uităm imediat să vedem și alte chestii. Dacă dăm impactul un pic mai mic aici, putem să ne uităm ce e relevant, dacă mai găsim ceva relevant aici în timp real, 4,2. Average hourly earnings, putem să vedem consensul real la 0,3, 0,3. Average hourly earnings year over year, 3,8 versus 3,9. Un pic în scădere aici, dar nimic fenomenal. Powell vorbește la 6:30 ora României, nu o să fim aici live, o să fie probabil CryptoX, deci intrați la el că o să fie live pe discursul respectiv, o să fiu și eu cel mai probabil în chat la discursul ăla să vedem ce zice Jerome Powell, deoarece clar că o să fie printre cele mai interesante discursuri pe care le-a avut Jerome Powell de ceva timp. Bun. Full-time employment change aici, nu e atât de relevant. Cam asta momentan. A zice că cumva pentru șomaj e în urcare mai mult, deoarece nu pot să pun sincer atât de mult preț pe ce s-a întâmplat până în fan period, deoarece o să vedeți luna viitoare că de la 228.000 probabil vor cădea la 130, habar n-am. Adică vor cădea probabil cu 50%, cel puțin aici, aceste locuri de muncă adăugate în economia americană. Bitcoin corectează din nou, deci pare că nu poate să mențină acel pan, probabil nici bursa americane, deoarece vin alte incertitudini în momentul de față, incertitudini macro. Bun. Bun, hai să vedem ce mai aici. Full-time workers plus 459.000. Part-time workers minus 44.000. Deci pare că oamenii se angajează mai mult, adică 459 versus full-time versus part-time workers, adică cei care lucrează doar part-time, care sunt în scădere în momentul de față. Traders continue to bet on 4 Fed cuts by the end of the year. V-am zis că 4 vor fi cel mai probabil, poate mai mult. Acum ce înseamnă 4? Nu înseamnă că neapărat va tăia de 4 ori, ci probabil va tăia peste 1% dobânda de referință, cel puțin aici se traduce în momentul de față. Știți foarte bine că la început de an erau 2 tăieri. Erau 2 tăieri, maxim 3. Unii aleși dădeau maxim 3. Acum e foarte, foarte improbabil. E foarte, foarte improbabil ca Jerome Powell să nu taie având în vedere situația economică. Bun, o să stăm aici probabil și până la deschidere. Putem să vedem ES1 cumva, că și el stă un pic în lateral aici, a avut o corecție destul de mare, totuși și astăzi minus 2,72. Bitcoin în continuare stă mai bine aici, doar o corecție de 0,91 aici pe daily, ceea ce este foarte, foarte interesant. Dominanța aici în continuare este la cer, putem să observăm aici dominanța la cer. În momentul de față 62,95. E foarte important de văzut dacă Jerome Powell taie luna viitoare ce se va întâmpla cu paritatea ETH-BTC și ce se va întâmpla cu dominanța. Ținem un ochi acolo. Dacă cumva Jerome Powell dă hint chiar un pic mai târziu, nu trebuie să aștepte până pe 7 mai când avem FOMC. Dacă dă cumva un hint că lucrurile arată negativ și ar vrea să taie sau să oprească quantitative tightening, cu toate că nu cred că va zice asta, ci va ține suspansul până în mai ca să vadă lucrurile. O să zic că vrem să vedem mai multe date aici. Atunci e interesant de văzut dacă ăsta va face ceva de genul ăsta și apoi în sfârșit va pune topul undeva până în mai. Nu m-ar șoca. Apropo, acel upgrade pe ETH Spectra a fost amânat pentru 7 mai, în aceeași zi în care vom vedea FOMC-ul, cel puțin momentan asta e direcția, că pe 7 mai va veni. Deci în aceeași zi în care Jerome Powell va ține conferința, vom avea și Spectra upgrade de la ETH. Maiul începutul o să fie fenomenal din nou. Bun. Recesiune, strigă aici Florin Haisan. Încă nu suntem acolo, dar după ce face Trump acum, cam asta ar vrea, sau asta ar vrea să inducă ca să-l forțeze pe Jerome Powell să taie. Putem să vedem VIX-ul, care din nou a urcat, n-a fost desigur până în august. În august a fost mult mai sus, dacă observăm aici, și lumea era mult mai panicat aici în august, dacă mai țineți minte, cu acel carry trade cu Japonia, despre care eu v-am avertizat de prin 2023 că se va întâmpla, de pe aici, a venit. Acum VIX-ul urcă aici pe acest război al tarifelor, care oamenii nu știu momentan cum se va soluționa, dacă cumva Statele Unite
vor mai adăuga tarife, dacă alte țări vor adăuga tarife Statelor Unite și tot așa, cu toate că e o prostie, dacă mă întreb pe mine, oricum e o prostie. Trump cumva face calul troian din aceste tarife. Bă, eu pun tarifele, pun cele mai mari tarife, merg big pe ele, aștept să mă sune ăștia să negociem, să nu știu ce. Dacă ei îmi pun tarife înapoi, tot o să-și nenorocească economiile lor, deci ce o să facă, nu? Asta e întrebarea. Ce o să facă? China poate să-și permită, deoarece China se poate autosusține. Am mai zis ce poate să facă Uniunea Europeană. Să înțeleagă cu Canada, să înțeleagă cu Turcia, să înțeleagă cu India și să dea la o parte Statele Unite. De ce nu poate, ca să revenim din nou, de ce nu o să poată Trump să rețină aceste tarife în felul ăsta? Deoarece, v-am mai zis, dacă tu crezi că Trump va ține aceste tarife 4 ani de zile, e momentul să vin să ieși din piață, deoarece probabil piețele se vor duce naiba în jos, va fi un război economic foarte, foarte mare, un război a tarifelor global, nu numai între SUA și celelalte, probabil și celelalte țări vor face tarifele lor la rândul lor și o vor lua pe lângă și apoi totul se va duce naiba și piețele bursiere se vor duce în cap rău de tot pe o perioadă mai lungă de timp. Dacă nu crezi de asta și crezi că în următorul an, 2 sau în următoarele 6 luni cumva, zice 3-6 luni, Trump va da înapoi, ușor, având în vedere că nu poate să facă de capul lui tot. Ăștia din Senat i-au zis, da, domnule Trump, pune aceste tarife reciproce, numai că ele nu sunt reciproce, le-a făcut din pix ca să pară reciproce, să pară că, de fapt, Statele Unite, domnule, dă un discount, dar de fapt nu. Clar că Senatului nu o să-i placă, clar că republicanilor nu o să-l placă. Istoria îți spune că în momentul când pui tarife, cei care sunt la guvernare vor pierde alegerile midterms. Vin alegerile midterms, n-are cum să ține presiunea. Apple pierde foarte, foarte mult, deoarece au lucrători în China, în Vietnam, nu mai zicem de Nike, care are undeva, cred că la 400-450.000 de lucrători în Vietnam. De ce în Vietnam? Păi toți s-au mutat ca să scape de tarifele astea lui Trump. Acum mulți zic, de ce a pus Trump aceste tarife până și la pinguini? Păi știți de ce le-a pus? Ca să nu mai aibă unde să fugă. A pus tarife în China, au fugit în Vietnam. A pus tarife acolo, fugi în altă parte. Așa a zis, punem peste tot tarifele respective să n-aibă unde să fugă decât înapoi în Statele Unite. Cumva vrea să întoarcă ca acele companii să întoarcă în Statele Unite. Îi va reuși din punctul meu de vedere? Nu, deoarece Trump nu este la infinit, de asta a și dat acel hint că, domnule, poate după ăștia 4 ani de zile mai stau la guvernare, adică găsim posibilități. Câștigă J.D. Vance, eu sunt vicepreședinte, J.D. Vance își dă demisia și eu devin președinte. Adică cumva să zică că aceste tarife vor rula mai mult decât ăștia 4 ani. De ce? Celelalte companii gen Meta, Apple promite, dă miliarde, domnule președinte, dar de unde să le dea? Că ea nici măcar n-au banii respectivi. De unde are Meta 500 de miliarde în free cash flow? Din ce? De unde îi face? Adică n-are de unde să-i fac. Ăia promit, da, facem, ne întoarcem, facem, dregem, dar pe de altă parte ei știu că, de ce să mă întorc eu în SUA? Să fac aceste lucruri în momentul de față, aceste fabrici, aceste chestii, având în vedere că tu nu știu dacă mai stai, poate stai 4 ani, pleci, vin democrații și scot tarifele și atunci intrăm în zero trade peste tot, adică cumva free trade global. Și atunci ce am făcut? Mi-am făcut aici în Statele Unite, plătesc și mai mult, am și muncitori care trebuie să plătesc și mai mult, nu știu de cele. Cum ziceam și în live-urile precedente și vă zic și acum, muncitorii americani nu o să muncească zonele alea de jos ale economiei. O să vedeți că nu o să vrea să muncească pe absolut nimic. Și atunci, din nou, nu are sens, ok? N-are cum să le țină, nu are sens. El face mutarea asta pentru, v-am zis de ce care era planul lui ascuns și pare că îi merge. În momentul de față, datoria SUA pe care vrea să plătească ceva din ea. Ok? Și acum apare că o să aibă ceva buget. Nu știu cât va scoate din aceste tarife care le plătesc tot americanii, tot fraierea pe care i-au votat, tot de la ei vin banii, știi? Acum că le taie taxele, nu le taie taxele, asta rămâne de văzut, dar e o taxă pe ei. E o taxă pe ei. Cine știe economie și macroeconomie și asta n-are. Asta cum am discutat cu oameni. Nu, că ce face Trump e pentru americani. Da, hai să vedem dacă e pentru americani. Că taxele tot la ei se duc în final. Adică tot în prețurile lor se duc în final și mai puțin bani la ei. Chiar dacă au, chiar dacă n-au, chiar dacă vine recesiunea, tot ei, să zicem, în final
plătesc. La fel, nu-s de acord cu Uniunea Europeană să pună tarifele astea mai departe, poate să facă alte lucruri pe care eu le-am stipulat mai devreme. Să atace companiile din SUA ar putea să le scoată cumva zona de investiție, adică să nu mai investească în Statele Unite, da, e normal cumva, dar în mare parte să-i lase. Bine mă, nu mai vreți să facem trade noi, Uniunea Europeană cu voi? Păi nu e ce fel de problemă. Papa, la revedere, 4 ani, ștergem de pe hartă, nu mai există Statele Unite, nici nu mai băgăm în seamă, papa, la revedere. Ne concentrăm pe ce avem noi, ne concentrăm pe alte rute, da? Cum ar fi Turcia, cum ar fi India, China, că acum, bă, Trump zici că este omul chinezilor. Trump aruncă țările în brațele Chinei, îți dai seama, în momentul de față zice, oh, ce bine e, da, domnule Trump, dă-i mai departe cu aceste tarife că totul o să vină la mine. Toți o să vrea de la mine. Pune tarife, pune și mai multe, că de-aia îl și încurajează China și a pus tarife de încă 34. Îl încurajează pe Trump să ducă mai departe. Să pună în continuare că țările vin, haideți la mine, haideți la chinez. Hai că eu produc și facem. Facem alte rute cu China, cu Turcia, cu India, dăm la o parte Statele Unite, haideți la noi, știi? Și asta s-ar putea întâmpla cu Statele Unite. Planul lui e un pic șubred, dar momentan îi merge, prima parte. Interesant dacă vă face U-turn, cumva să zic ok, renunțăm la câteva tarife, bla bla bla. Dar nici așa. Pe termen lung nu iese, pentru că cumva ai stricat imaginea, știi? Adică cine te mai crede acum? Dacă tu zici renunță la tarife, te mai crede cineva? Păi dacă se răzgândește sultanul. E fix ca un sultan, noi nu l-am numit degeaba sultan pe Donald Trump. E fix ca un sultan, fix ca un împărat roman. Să vină să dea birul la mine. Ce-mi dă? TikTok? Bine, îmi dă TikTok, apropo, din după TikTok și ăla probabil o să vină. În câteva ore probabil. În moment dat, dacă China renunță la TikTok și îl vinde la Apple, îl vinde la Amazon, îl vinde la Oracle, vedem cine îl cumpără în final. Da? Poate la Meta, vedem la cine îl vinde, da? Și atunci dacă îl vinde, zice sultanul, gata mă, dăm tarifele în jos, că chinezii dau 2 lei pe tarifele lui Trump, să că dau 2 lei, chiar îi plac tarifele. De asta China e singura țară care l-ar încuraja pe Trump, de-aia și văzut că a pus tarife instant, l-ar încuraja pe Trump să pună tarife, deoarece toate celelalte țări vor sări la China, că n-au unde să ducă în altă parte. Unde să ducă în altă parte? Care mai e piața de desfacere? China, India, Turcia. Și atunci sari în brațele lor. Și asta e, fac deal-uri cu Uniunea Europeană, fac deal-uri cu aia, doar că ștergem după hartă Statele Unite, nu? Dacă asta vor. Zici că e al lor, zici că e al chinezilor Donald Trump, știi? Zici că ei l-au făcut în laborator, l-au pus în Statele Unite, ce să faci, mă? Bag acolo niște tarife ca să cumva aducem, să dea China bine la nivel internațional, nu știu, parcă câteodată zici că ești în matrice, mai ales când pune tarife la ăștia, la pinguini. V-am explicat de ce a pus tarifele la pinguini, nu le-a pus așa random, cum ai crede, le-a pus ca să nu mai plece ăia să ducă în alte direcții. A zis, bă, dăm la toată planeta. Nu mai pleacă în Vietnam, nu mai au unde să fugă companiile. Trebuie să vină în final la noi. Dar nu merge așa. Bun. Bun, suntem prea mici pentru jocul ăsta. Nu suntem mici, noi trebuie să ne facem treaba, să ne ținem de plan și pe zonele de incertitudine astea macro, care e printre cele mai nasoale perioade. 2020-2025, roller coaster, și frumusețe, și durere, iar frumusețe, iar durere, iar sus, iar jos. Iar mandatul lui Trump nu se va schimba. Dacă tu crezi că mandatul lui Trump piețele își vor reveni, acum vrei să cumperi revenind. Deci dacă tu crezi că mandatul lui Trump piețele își vor reveni, asta 4 ani, crezi că la un moment dat va face ceva și piețele își vor reveni, ok? Vrei să cumperi din nou, vrei să acumulezi din nou, vrei să ții de ce ai. Dacă tu crezi că nu se va întâmpla asta și vom merge spre un război mai mare, care ulterior va duce și la un război al currency-urilor, asta se va întâmpla. Deci dacă mergem mai departe cu aceste tarife și le ținem așa cum sunt, intrăm în războiul currency-urilor. De ce? Ai observat că DXY scade, nu? De ce crezi? Și îi place lui Donald Trump că el scade și noi vorbeam. Probabil DXY va pica, probabil vom tăia dobânzi, probabil, toate astea. Bun, DXY pică, îi place deoarece este mai competitiv. Acum, ăsta, Trump, pariază că și celelalte țări vor face ce a făcut China. Ce a făcut China în ultimii 10 ani de zile când au pus ăștia tarife? China, Statele Unite a pus tarife China, UE a pus tarife China. Ce au făcut? Și-au devalorizat moneda, și-au devalorizat yuanul. Spre deosebire de Statele Unite care face tightening, acum China face easing în momentul de față și chiar dă drumul la economie în momentul de față. Adică joacă jocul ăsta China mult mai bine momentan din multe perspective. Mai bine decât SUA, mai bine decât Uniunea Europeană, cel puțin în momentul de față. Vedem cât le ține jocul ăsta, deoarece acum mulți sar în brațele Chinei, cum am zis mai devreme. Și Trump pariază că, bă, dacă eu le pun tarife de 25% la canadieni, ei
o să-și devalorizeze și ei moneda, nu cu vreo 10% și tot așa, ca să la un moment dat totuși nu se mai simte acel tarif pe care l-am pus eu. Ceea ce asta nu se întâmplă peste noapte. Din nou este o chestie pe care Trump nu poate nu înțelege sau poate nu vrea să o înțeleagă. Poate să întâmple într-un an de zile. China și nu și-a devalorizat moneda într-un an, și-a devalorizat în an de zile moneda ca să ajungă la cumva să fie din nou competitivă mai departe. Ei asta pariază că Canada, UE, toate celelalte țări vor intra în hiperinflație, asta pariază, iar Statele Unite de fapt se va menține pe o inflație 2%, sub 2% și tot alea și dolarul va sta cât de cât decent. În perspectiva asta și va echilibra economia, va da drumul la producție internă și nu va mai cumpăra atât de mult din străinătate și lucrurile vor arăta bine la el, iar celelalte țări vor intra în hiperinflație pentru că își vor devaloriza moneda. Nu știu ce să zic, rămâne de văzut, nu cred că ceilalți acum sunt atât de proști, am zis, sunt alte chestii pe care poate să le facă, dar dacă da, intrăm în situația aia de război al currency-urilor în care, desigur, ăsta, Soros, cu toată lumea vorbește de Soros, ar fi visul lui umed, în care ar șorta orice se poate la nivel de currency-uri, că el așa a făcut, știți foarte bine, cu Marea Britanie atunci, cu Banca Angliei, dacă mai țineți minte, așa și-a făcut foarte, foarte mult bani Soros, da? Și ar fi visul lui umed dacă s-ar întâmpla asta. Deci dacă s-ar întâmpla asta, monedele mici nu vrei să le ții vreodată. De la leu, de la leva, de la zloty, de la... Afară cu ele, deoarece se vor devaloriza grav. Deci dacă continuă acest război în care ne aflăm în momentul de față, momentan, economic al tarifelor, scapă de alea. Pune euro. Pune euro, deoarece probabil aia va rămâne cât de cât stabilă. Celelalte probabil se vor duce în jos, mai ales dacă partenerii țărilor din Europeană își vor devaloriza moneda pentru a fi mai competitiv pe partea de trade. Dar nu cred că se va ajunge acolo. Dacă se va ajunge, trebuie cumva să știți dinainte ce ar putea urma, un război al currency-urilor. Bun. Bun, Trump va scădea impozite pe firmele americane după tarife. Da, am discutat data trecută, dacă mai țineți minte, în care am făcut scrisoarea aia pentru investitori și fix asta ziceam, că urmează să scadă acele impozite. Păi și cine o să trăiască mai bine? Păi tot ăștia bogați o să trăiască mai bine, nu? Tot la un final, tot piețele vor merge în sus. Poate Trump cumva să le aducă acele trilioane înapoi care le-au pierdut acum? Improbabil. Improbabil. Adică trilioanele alea din capitalizare, care de fapt este un leverage pentru aceste companii americane. Nu poate. Poate să le aducă muncitorii înapoi, aia care erau în Vietnam, pe aia care erau, nu știu, în China, în Canada, în Mexic, poate să-i aducă înapoi. Nu poate să-i aducă înapoi. Dar din nou Trump știe ce v-am zis eu mai devreme. Nu înseamnă că dacă faci un iPhone cu $3.000, îl va cumpăra cineva. Și Trump știe asta, adică e om de business, știe, dar hai urcă prețurile Apple, urcă la 3.000, să vedem cine ți le mai cumpără. Având în vedere că piețele le-am corectat deja, le-am nenorocit, oamenii au băgat în bonds, astea, șomajul crește la cerere, hai să vedem, urcă prețurile la 3.000. Și atunci o companie o să aleagă, scad prețurile sau dispar. Scad prețul sau dispar, că alte piețe de unde să găsească. Acum, ce cred că se va mai întâmpla? Multe companii vor cere aceste tarife să nu se aplice lor. Probabil asta vor cere și sultanul va da. Că, sultanul dă la cine trebuie. Va da la Apple, ok. Va da la Nike, ok, aveți 350.000 de oameni, ok, la voi nu se mai aplică aceste tarife. Sau cum a făcut California, că a cerut că tarifele să nu se le aplice lor. Adică California acum zici că este o țară, nu un stat din Statele Unite. Da? Zici că e o țară în momentul de față, uite, ne uităm aici. O demență prin care trecem împreună, nu? Ca de fiecare dată. Am trecut și până COVID. Dacă noi am trecut până COVID și am rezistat, trecem și până asta. Dacă am trecut și până războiul dintre Rusia și Ucraina, trecem și până asta. Dacă am trecut și până crash-urile din 2022, trecem și până asta. Nu e niciun fel de problemă. Dar după momente de genul ăsta, de obicei să dă drumul la printer, deoarece oricum o iei, n-are ce să facă. Jerome Powell n-are ce să facă. Îi pune cătușe Donald Trump în momentul de față, deoarece nu o să aibă ce să facă omul. O să trebuiască să dea drum, să duce la printer, hai să vedem dacă mai merge. Și uite, scriam ieri aici și mergem imediat. Mai avem până când se deschide bursa americană și revenim și la piețe imediat. Bun. Unde era? Bun. Uite aici.
Deci mâine vorbește Jerome Powell. Oare la ce se gândește după ce a văzut că Trump a pus tarife până și la pinguini? Nu știu, ești Jerome Powell în momentul de față, te uiți că Trump a pus și până și la pinguini tarife și zici, bă, ce face mai departe? Ăsta chiar e nebun. Pentru că asta joacă cartea nebunului, joacă cartea omului imprevizibil pe care nu poți să-l citești niciodată. Bă, fie face aia, fie face aia. Dacă îl super pe sultan face aia, stai capul, face aia, adică orice. Face orice, merge până la capăt omul de data asta, a scăpat de glonțul ăla de atunci de la pe scenă și a zis, bă, dacă am scăpat de glonț, ia hai. Eu cred că e și gelos pe Jerome Powell, că numai el făcea conferințe de presă. Bă, numai el să facă, ia să fac și eu, să-i arăt lui Jerome Powell cine sunt, să-i arăt cine de fapt e Donald Trump, să nu mai stă toată lumea să uite pe YouTube la el, acum să uite și la mine pe YouTube, să nu se mai uite și la el. Și să-l forțeze, desigur, să facă ce vrea el, nu? Să taie dobânzile. Ca el să-și ducă acea datorie SUA, să o ducă în jos și apoi să o refinanțeze la un nivel mai bun. Am mai vorbit despre asta. Bun, am zis că probabil se gândește așa, ăsta e nebun, mă face să tai dobânda la zero anul ăsta, că distruge economia și piețele. Fix asta se gândește, îți dai seama. Și probabil zice, bă, sunt prea târziu, tai dobânda prea târziu, ce facem? Bun. Sau ăsta vrea să mă copieze, să aibă și el conferință de presă la care să uită lumea pe YouTube. Sau, oare numerele false de la tarife sunt date de analiștii noștri de la Non-Farm Payrolls? Uite, deja aproximam că Non-Farm Payrolls-ul deja au făcut-o din pix și inflația CPI, că și la CPI au mai umblat la numere, dacă mai țineți minte în trecut. Sau, luna asta ar trebui să fie în vacanță cu un cocktail, dar Trump nu mă lasă, pare că vrea să fac conferință de urgență. Sau, oare printerul mai merge? Ar trebui să verific dacă mai are cerneală, că clar trebuie să dea drumul la printat. Dacă inflația revine și șomajul urcă, ce tariful meu o să fac? Asta zic, atunci intri în teoria de stagflație, dar și atunci n-are nicio șansă decât din nou să taie. Ok? Nu știu, dar vedem mâine. O să avem live la 15 și după cum vedeți îl vedem aici, dar clar că i-a pus gând rău, dar i-a pus gând rău de ceva timp lui. Și noi discutam aici care sunt opțiunile pentru Donald Trump. Opțiunea mai bună era doar să ducă șomajul în sus, numai că n-a putut să o facă și știa poate că nu poate să o facă și cine știe ce a mai găsit. Cum a zis Trump, dacă nu făceam asta, a zis că operația s-a terminat, nu? Seamănă cu Putin când a zis același lucru, că the special operation în Ucraina e ongoing, așa a zis el. Operația s-a terminat, pacientul a supraviețuit. Hai să vedem dacă a supraviețuit, având în vedere că VIX-ul e aici. Hai să vedem cât supraviețuiește în momentul de față pacientul, nu? Cu bursa care arată așa. Cât? Întrebat de asta, Donald Trump a zis că da, s-a aștepta, adică mă așteptam la asta, el a promis cea mai mare bursă din istoria, ce mă așteptam la asta, mă așteptam la corecția asta pe care o vedem în momentul de față, nu e niciun fel de problemă, vom bubui, exact, vom bubui, momentan pare că bubuim în jos, iar Bitcoin momentan se ține cel mai bine, poate Trump știa ceva, habar n-am, ce nu știam noi. Este momentul adevărului oare pentru Bitcoin în momentul ăsta, deoarece știm ce s-a întâmplat în COVID. În COVID a luat minus 50% într-o singură zi, pe momentele astea de incertitudine. Acum, când bursa americană corectează similar pe daily, cum am văzut în COVID, zice 50-60% plin, adică spre nivelul ăla din COVID, Bitcoin lateral, peste 80.000. În COVID a fost cât? 3.800. 3.800. Acum este 82.785 la distanță de 5 ani de la momentul respectiv. Ceea ce e interesant aici înseamnă că Bitcoin în sfârșit ar putea deveni acel safe haven. Prea devreme. Trebuie să mai așteptăm să vedem cum trece toată perioada asta și atunci am putea vedea realist ce se întâmplă mai departe. Bun. Dacă vă place, aveți aici în comentarii, în descriere, aveți toate linkurile de care aveți nevoie tot. Desigur aveți și butonul de like, așa putem să-l ducem destul de sus și desigur să stăm până când se deschide bursa americană la ora 16:30, ora României, dar puteți să vedeți aici butonul de like. Loviți-l puternic dacă n-ați făcut asta deja, să o ducem măcar într-o 1000. Trebuie să dublăm aici like-urile, dacă piața nu dublează și nu face 2x, măcar la like-uri să dublăm. Bun. Ne întoarcem un pic pe piețe, vedem ce se întâmplă și cu aurul aici, care și aurul a dat înapoi, nu numai aurul a dat înapoi, similar ca în COVID, dar a dat și petrolul înapoi, ceea ce din nou nu face sens la nivel de inflație. Dacă vrei să te uiți la inflație, te uiți la câteva chestii. Noi l-am mai discutat aici, te uiți la petrol. Prețul petrolului arată așa. Numai inflație nu o să fie cu prețul petrolului care este în scădere. Păi să duce americanul și zice, ia uite bă, Trump, ce bine a făcut, acum benzina mea e mult mai ieftină în momentul de față decât era în mandatul ăsta
Lui Bidon, care era 86 aici, era 92 aici în momentul ăsta din 2023. Nu mai ce mai aici, la fel, era 105 în 2022, era petrolul 122. Acum e aici. De unde să vină inflația respectivă? Aia din tarife am mai explicat-o, e tranzitorie, oricum mai dau. Dacă te uiți aici, scade prețul la benzină, scade prețul la ouă, scade prețul, deoarece n-are cum să nu scadă. Ok. Având în vedere incertitudinea economică din momentul de față. Te uiți aici la gazul natural și el pică. Asta dacă putem să-l vedem și nu moare internetul. Putem să vedem că și gazul natural pică aici. Adică pică. Dacă ne uităm și la grâu, pică și grâu aici. Destul de mult. Și cafeaua, și porumbul, și frozen orange juice. Pică toate commodities aici în momentul de față. Where is inflation? Și te mai uiți la asta. Te mai uiți la bonds. Iese planul lui Trump despre care discutam, iese momentan. Dar problema e că, știi cum e în general, iei o pastilă, îți face bine pe parte, adică faci tăierile de dobânzi, îl forțezi pe Jerome Powell, duci US10, US2 în jos, la 3,5 pentru US10, la 3% pentru US2, aici ne referim la yield-ul obligațiunilor, adică randamentul obligațiunilor, adică le faci pe toate astea, îți cumva refinanțezi datoria aia de 13 trilioane care expiră anul ăsta, toate bune și frumoase, din acele tarife, taxe pe care de fapt sunt taxe asupra companiilor americane care importă în Statele Unite și plătesc acel tarif, mai plătești din datoria SUA foarte, foarte bine, dar apoi vine și reversul, care ar putea fi destul de nasol. Nu mai ai parteneri externi cu care să discuți, nu te mai bagă nimeni în seamă, deoarece toți își fac alianțele lor. Ok, ai dolarul scăzut, vrei să muți toate companiile alea de mașini sau tot să faci în Statele Unite, îți ia ani de zile și poate nu vrei, îți dai seama că toate companiile alea care au zis că investesc în Statele Unite miliarde, poate nu investești și ți-au zis-o doar așa, au zis, da mă, OpenAI investește 500 de miliarde, de unde naiba mă, 500 de miliarde, găsește în buzunar Sam Altman 500 de miliarde să investească? Îți dai seama că poate ai forțat nota și bagi economia în recesiune, îți dai seama că companiile de tech din Statele Unite nu o să mai aibă profitabilitatea pe care au avut-o și te trag de mânecă, îți dai seama că republicanii pierd midterms și atunci vedem ce se întâmplă cu Donald Trump mai departe, nu? Și vedem atunci dacă se întorc până și republicanii împotriva lui la un moment dat, ok? Deci a dat pastila merge, probabil piețele și mai ales astea de risc vor crește după ce pastila va veni, că va veni, pastila se numește tăieri dobânzi cu printări de bani și va reveni. Și probabil și piața va reveni. Dar rămâne dezechilibrul ăsta, rămâne că te-ai certat cu toți. Adică până și cu pinguinii. Bă, Trump, te-ai certat cu pinguinii, tată, îți dai seama? Nici ăia nu te iartă, vin peste tine, bam, și te iau. Deci asta e, dai pastila, dai și side effects. Care side effects, vedem cum se vor duce aceste side effects. Deci, putea nu-i merge. Fix ce ziceam de planul lui se întâmplă în momentul de față. Duce aceste dobânzi în jos, dolarul îi place să fie în jos, pare că îi merge, pare că a avut un plan. Acum, marea lui problemă o să fie cum iese din groapă. Cum iese din asta, din tarife? Cum iese? Asta zic. Cum iese ca să dea și bine? Că acum ai pus tarifele toți ăștia ai tăi care nu înțeleg ce înseamnă aceste tarife, care te-au aplaudat, zic da, domnule președinte, o să trăim bine. Doar dacă îi dispare jobul ăla la fabrică de mașini, că le taie, nu mai are compania. Atunci, poate și de stai mai și ăla, bă, stai așa, că nu. Cum o dregi? Cum o întorci? Asta e the art of the deal, cum ar zice Donald Trump, the art of the deal. Hai să vedem arta acum, cum o întorci? Asta va fi problema lui. Bă, cum o întoarce? Că ulterior trebuie să întoarcă, că n-are cum să nu întoarcă. Cum o întoarce ca să dea bine cu partenerii externi, să aibă din nou ea încredere în el, să dea bine cu companiile din SUA, să dea bine cu cetățenii. Cum o întoarce? Hai să vedem. The art of the deal. Stăm și ne uităm la Donald Trump cum face the art of the deal, dacă o să iasă sau nu. Prima parte iese momentan, pastila a dat-o, reacțiile adverse vin, sunt pe traiectorie, cum le oprești? Cum o întorci în momentul de față? Că nu te mai crede nimeni, asta e problema. Cum o întorci? Hai să vedem. Îi dăm mai departe ceva credit că ar putea să o întoarcă, dar cum o faci? Asta e, poate numai el știe cum o întoarce. Că trebuie să o întoarcă, n-are cum să ducă pe traiectoria asta, n-are cum să o țină. Bun, BTC 150 de cai și lichiditatea că e incertitudine și ai impresia că intră în active cu grad mare de risc. Dacă e istoria, eu am mai explicat-o. Deci,
În momentul ăsta, de-aia pică bursa atât, mai ales Nasdaq. Deci, păi ai avut companii de 3 trilioane. 3 trilioane Apple, 3 trilioane Nvidia, 3 trilioane Amazon, 3 trilioane ăla, 3 trilioane ăia. Și restul mureau de foame. E ca și cum tu ai 7 prieteni, da? Tu ești al 8-lea, să zicem așa, sau nu știu, sunteți un grup de 15 prieteni. Îți un grup de 15 prieteni și 7 dintre ei au 99% din bani și restul mor de foame. A? Și la un moment dat vine un crash, ăia 7 își retrag banii de pe margine, să zicem așa, ok, și poate îți mai dau și ție după, nu? Că asta e chestia. Unde va merge lichiditatea? Ea iese, nu? Corect. Bă, da, lichiditatea nu poate să rămână în cash. De ce nu poate să rămână în cash? Păi, hai să vă arăt de ce nu poate să rămână în cash. Uitați-vă aici de ce nu poate să rămână în cash. Pe urmă discutăm unde poate să intre lichiditatea și de ce din zona asta în care lichiditatea iese trebuie să reintre și unde o să reintre. Asta este întrebarea. Bun. Nu înseamnă că, bă, ei și-au făcut bani. De exemplu, unul a luat Apple la 50, s-a dus la 250. Omul și-a făcut bani și-a retras profitul. Îl ține pe margine? Nu îl ține. Buffett are 350 de miliarde. Nu e 100% în cash, cum zice tot internetul. Buffett e 100%. Nu. Întreabă, Buffett e 50% în cash doar. Nu e 100% în cash. Ok? Are destul de mult cash. Asta nu înseamnă. Buffett a făcut același lucru. A luat Apple la 10 dolari, a vândut la 300. Nu înseamnă că Buffett va ține bani în cash, că nu e debil. Bagă în obligațiuni guvernamentale private și acolo vezi că se duc banii, dar nu vor ține la infinit acele yield-uri, doar cele vor pica destul de mult la un moment dat. Și la un moment dat lichiditatea va intra înapoi și acele, din nou, banii din obligațiuni vor ieși din nou. Asta e ciclul economic. Și acum, dacă ne uităm aici la Forex, hai să uităm la Forex aici, cum arată dolarul. Arată bine, este? Arată bine, ți-ai ține banii în dolari, având în vedere că Trump a început un război economic în care dolarul suferă. Nu? Deoarece nu mai e privit ca un asset de world reserve currency în momentul de față de ceilalți parteneri. Ți-ai ține bani în dolari? Ai ține bani în dolari? Adică îi scoți. Da, știu că îi scoți. Ok, scoți, da. Bagi în bonțuri, ok. Și pe urmă mai departe ce faci? Tot o să vrei o perioadă în care poate bagi în altceva. Banii erau acumulați în astea, erau acumulați în Mag 7, momentan ies din Mag 7, ai văzut. Ai văzut Amazon minus 10, Apple minus 10, ăia minus 10, ăia minus 10, Nvidia minus 10, 3 trilioane afară. Bă, da, aia vor intra undeva. Adică nu vor sta pe margine și atunci, da, se mai împrăștie în alte zone din S&P, în alte zone de tech, în criptomonede, dar ca ăștia să împrăștie, trebuie să le dai un incentive, trebuie să tai dobânda. Eu explic ca să înțeleagă toată lumea. Trebuie să tai dobânda, trebuie să duci dobânzile mici, trebuie să duci împrumuturile din nou ieftine și atunci din nou dai drumul la economie și iarăși faci o bulă pe care Trump vrea să o facă, e destul de clar. În mandatul lui din nou vrea să facă bula respectivă spre final sau un al doilea, al treilea, al patrulea an, rămâne de văzut. Vrea să facă din nou bula respectivă. Nu poate să o facă altfel, ok? Bun. Sper că am acaparat pe toată lumea și am încercat să explic cât de simplu s-a putut, ok? Am albit toți pe aici de când am intrat în cripto. Cristian X, știu că în cripto poate anii se simt mai greu, dar în piețele tradiționale ce s-a întâmplat până acum nu e nimic. Nu e nimic să zicem ieși din comun. De exemplu, dacă aștepți 3 ani, dacă aștepți 4 ani. Pentru un investitor la bursă nu e absolut nimic. Wow! Pentru cei din cripto, da. De ce? Așteptările foarte, foarte mari care au fost, iar nu s-a pupat macroeconomia, nu s-a pupat astea. Că nu s-a pupat anumite chestii pentru a putea vedea zonele de risc. Asta nu înseamnă că ele nu vin. Ele sunt inevitabile. Inevitabile sunt acele zone de risc. Bun. Lichiditatea ce este în piață rămâne acolo, doar schimbă moneda, schimbă direcția, rămâne, în final se va întoarce în piață, nu? Cum s-a întors și până acum, de asta ai trilioane de dolari pe Nvidia și pe toate cele. Că lichiditatea n-a rămas pe margine. De ce n-a rămas? Păi dolarul pierde putere, vezi? Ce mă? Euro pierde putere, devalorizează toate astea. De asta, ăștia pun la asiturile astea și au înțeles jocul și o să meargă mai departe cu ele. Bun. Teacherule, nu e bine dacă prezinți doar idei liberale. Nu sunt idei liberale, sunt idei de piață. Liberale? Ține cum piață? Sunt idei de piață, mă, sunt idei de piață normale de macroeconomie, pe care trebuie să le înțeleagă oricine. La urma urmei. Bun, vedem ce se mai întâmplă aici. Vedem, ceva relevant dacă mergem pe Zero Hedge. Meta could push back the release of Llama 4 again. Ok, partea de AI.
Federal government jobs down for the 2 months in a row. Joburile guvernamentale scad pentru a doua lună la rând, deoarece a tăiat ăsta Elon Musk din ele. Someone forget there was a recession coming. Ok. Inflation insights. US payrolls unexpectedly soared to 228.000. Da. De unde? De unde, tată? De unde? Când toate companiile astea suferă acum, de unde? Angajează așa, de capul lor. De unde vin joburile alea? Trump tells foreign investors, my policies will never change. Asta, dacă merge până la capăt cu aceste tarife, va fi omorât lor. Adică deci dacă merge până la capăt în ăștia 4 ani cu tarifele astea pe care îl mierlesc ai lor, adică stați liniștiți că îl mierlesc. Au mai încercat oricum să-l mierlească, ați văzut, că de-abia a scăpat glonțul, s-a dus glonțul. I-a atins urechea, poate data viitoare nu-i mai atinge urechea, nu că aș vrea, Doamne ferește, nu vreau să moară Trump. Trump could have told the BLS to kitchen sink this and accelerate the recession. He didn't. Ok. Bun. Da, nimic momentan aici relevant. Așteptăm să deschidă piața. Hai să vedem ce mai fac asset-urile noastre de toate zilele. Hai să mergem aici să vedem ce face piața de criptomonede. Atomul crește, deci na. Când toate piețele bursiere scad, atomul crește. Mai înțelegi ceva vreodată? 4,92. Na, pe ultimele 24 de ore 15,42%. Mai am ceva din tinicheaua asta? Vedem. Poate măcar peste 10 să ducă. 10, 15, 20 ar fi excelent aici la cât am ținut-o. La cât am ținut tinicheaua asta de atom. Da, uite, la piețele pică asta crește. Na, ce să mai înțelegi? Nu mai înțelegi nimic. Pendle 12,61, Fetch undeva la 5% aici. Piața de cripto verde. 2,52. De ce? Păi de asta piața aproximează că se va tăia dobânda și că vom reveni la printat și că piețele de criptomonede vor avea influx de capital mai devreme sau mai târziu, având în vedere că piața bursieră e în chin și ies foarte mulți bani de acolo și trebuie să intre undeva la un moment dat. Caia 9,2, CAS 7,96 aici, o să vedem ce mai Bera Chain, un pic pe corecție de un refresh. Bera Chain undeva la 7,43, Ton un pic pe corecție aici. Pi ăsta era de vândut de ceva timp, 0,52, probabil să face și mai jos de atât. APT un pic corectează aici până și Trump urcă. 9,32 aici pentru Trump în zona asta, Pepe Algo. Mai e o chestie, când investitorii nu mai pot lua value dintr-o piață, adică de exemplu au zis, acțiunea s-a dus super sus, 3 trilioane, am mai explicat-o, să cumpere Nvidia, să cumperi toate astea, eu le-am mai explicat, am și vândut și din Nvidia, și din PLTR, și din multe, la ultimul update pe care l-am făcut la portofoliu în Patreon. Am mai vândut din ele. De ce? Păi cum să duci Nvidia de la 3 trilioane la 6 trilioane? Adică e greu să o duci în spectrul ăsta acum. Că va ajunge în 5 ani la 6 trilioane sau la 10? Probabil, dar momentan e foarte greu să faci asta. Și atunci investitorul ce zic? Nu mai poate. Am băgat calul, am băgat în cal. Din 2022 până 2025 am crescut calul. I-am dat să mănânce, a crescut. Nu mai are unde să crească. Unde putem? Că nu mai are unde să crească. Nu mai putem să-l ducem, nu mai e capital. De unde? Scoți banii și apoi te uiți la alte. Ce ar mai fi, ce am mai putea duce, să zicem, în ce am mai putea băga acum, se schimbă un pic narativa. Nu mai e Tehu acum, e altceva, alte chestii din S&P 500, nu știu, energia sau alte zone. Sau te uiți, ok, hai să diversificăm și în cripto. Uite, Bitcoin a stat bine. ETH e sub 2000, vai mama lui, s-a dus în cap la zero, totuși are un ETF, staking, asta. Adică cumva îți schimbi un pic ideea despre ce ar mai putea face valoare în următorul an, 2, deoarece investitorii mereu vor căuta zonele astea de valoare după ce se termină o zonă. Bun, mai departe, nu înseamnă că nu vor mai băga și nepăt și în alea, dar poate vor diversifica și în alte zone. Până acum n-ai avut diversificare, a fost Max 7, Bitcoin și restul, atât. Bun, și de asta zic, e interesant de văzut reacția ETH BTC și ne uităm imediat în mai. Foarte interesant să vedem reacția ETH BTC în mai, în momentul în care poate, dacă Jerome Powell se gândește să taie dobânzile sau nu, sau vine acel upgrade pector. Foarte interesant de văzut. Deoarece putem să vedem aici piața de cripto pare că reacționează. Acum,
Piața de cripto a reacționat înainte, cumva ți-a arătat ce urmează, deoarece știm foarte bine că altcoinurile au corectat dinainte, ETH a corectat dinainte, cumva piața de cripto a fost înaintea pieței bursiere, a prevăzut că cumva vin momente grele în următoarele luni, s-a corectat înainte, a zis, bă, corectez înainte. Acum, în momentul ăsta, ce să mai, că deja ți-a corectat în mare parte dacă te referi la altcoinuri și la ETH. Te referi la Bitcoin? Da, acolo vine surpriza, deoarece Bitcoin e la 80 și peste 80.000 în momentul de față, ceea ce ceva nu te aștepți la asta în momentele astea. Indiferent cât a corectat până acum Bitcoin. Sau, bă, nu te aștepți în momentele astea de încetățire macro ca piața de cripto să se reziste cel mai bine. Nu te aștepți, nu? Dar chestia e asta. Mai ales că în momentele astea, dacă întrebai în decembrie dacă vine altcoin season, mulți ziceau, da, vine, pentru că lucrurile arătau bine, a câștigat Trump, toate alea, vine altcoin season, bla. Întrebe acum, în momentul ăsta de declin, 80% zic nu. Plus, s-a făcut switch-ul masiv, dacă ați observat pe Twitter, dacă v-ați uitat. Sentimentul s-a întors și de la tauri, care erau tauri, au capitulat ieri. Au capitulat, ceea ce este excelent. Tauri, care au fost tauri o lungă perioadă, au capitulat în cap. A zis gata, vine recesiunea. Nu mai vine nimic, nu mai vorbește nimeni, dar altcoin nu mai vorbește. Bă, ar fi momentul perfect dacă ar fi ceva haios. Dacă ar fi ceva mai haios decât Trump să pună tarife la pinguini, ar fi ca din momentul ăsta de recesiune să înceapă în următoarele luni de zile un raliu pe altcoinuri. Ăsta ar fi cel mai haios lucru posibil care ar mai putea să se întâmple anul ăsta. Ok? Altceva nu cred că ar mai putea fi mai haios de atât. Ok? Doar ce nimeni n-ar mai aștepta. Nimeni. Toată lumea se așteaptă acum Bitcoin la 50.000, se așteaptă ETH la 1500, 1200, 1000, nimeni nu mai așteaptă chestia respectivă acum, ceea ce este bine, deoarece majoritatea cumva s-a întors în sfera bearish, ceea ce este excelent. Să rămână așa măcar 3 luni și ar fi perfect. Bun. 4,2 care e mare, nu e mare, 4,34 era mare, 4,2 cumva un pic în urcare, non-fan payrolls am văzut că a fost surpriză acolo, dar au făcut-o probabil din pix. Bun, hai să dăm piața bursieră de ieri. Ia să ne uităm aici la piața bursieră. De ce să suferă doar ăștia din criptomonede? Ia să tranzacționăm și pe Apple la fel cum tranzacționăm pe ETH. Cu un minus 9,25 într-o singură zi. La o capitalizare de 3 trilioane, nu la o capitalizare de 200 de miliarde. Cumva Apple ieri, cred că a scos un ETH jumate 2 din capitalizare, cel mai probabil. Sigur a scos peste 300 de miliarde din capitalizare ieri. Deci a scos un ETH și a scos tot ETH-ul din capitalizare în câteva ore de tranzacționare, ca să o luăm așa. Deci câteva ore de tranzacționare, Apple ți-a scos toată capitalizarea ETH, toată ți-a scos într-o singură oră aici, 9,25. Nvidia minus 7,81, Google minus 3,92, Meta minus 8,96. Până și Buffett, care era pe cash, a luat-o și el în cap. Până și Buffett aici. Berkshire undeva la 1,41. JP Morgan aici. Și băncile în cap. 6,97. Wells Fargo s-a dus în cap. Amazon s-a dus în cap. Tesla s-a dus în cap. Aici. Doar partea de healthcare stă un pic mai bine, cu toate că el i-a corectat. UniHealth un pic a fost aici pe urcare. Energia s-a dus în cap. Totul s-a dus în cap. Totul acum se tranzacționează mai aproape de aceste criptomonede decât pare. Pare că totul devine o criptomonedă. Ce înseamnă asta? Înseamnă că totul devine volatil. De ce? Epoca internetului. Lichiditatea intră rapid, iese rapid, inclusiv din bursă. Imaginează-ți când o să ai acțiuni tokenizate, ceea ce va să facă BlackRock. Să vezi atunci că bursa americană se mai închide, adică se închide vineri, să deschide luni, să vezi când va fi 24/7 la rând, să vezi atunci cicluri rapide, sus, jos, volatilitate, frumusețe, excelent. Excelent deoarece trăim în epoca asta, epoca rapidă, nu mai trăim în 1930, unde vrea să întoarcă Trump în momentul de față, 1950, făcea Jimmy Carter sau ce făcea Nixon. Bun. Mai departe, am început un DCA bot per BTC din octombrie 2023. Cum vezi ideea să trăiești din investiția să mut pe ETH? Dacă vreți să mărești riscul, da. Dacă asta e planul tău, da. Dar dacă ne uităm un pic aici la ETH, imediat să deschidem și casinoul. Imediat deschidem casinoul ETH. Dacă ne uităm un pic la ETH, uite cum arată, a picat aproape de 60%.
ceea ce istoric de obicei pic, 60%. Dacă ne uităm la ETH BTC, aici deja e extinsă căderea. Aici și astăzi minus 1,37, deja intri în regiuni foarte, foarte scăzute aici. Dacă vrei să mărești riscul, da, mărești riscul, dar totuși într-o zonă în care riscul cumva nu e atât de mare, având în vedere de regiunile astea de risc superior în ceea ce privește ETH BTC. Dar cred că vine vremea și lui Vitalik să danseze mai devreme sau mai târziu anul ăsta. Probabil chiar mai devreme decât Vitalik ar fi aproximat aici, având în vedere ultima situație cu posibile tăieri de dobândă. Bun, să vedem dacă s-a mai updatat aici ceva. Ia. 43%. Vedem după ce vorbește Jerome Powell. Țineți cont că aici erau 90% ca dobânda să rămână la același nivel. Acum e 43,7%, având în vedere situația actuală în care Statele Unite se îndreaptă mai rapid spre recesiune decât spre altceva. Și atunci îți dai seama, ne mai fi în bani, ce inflație? Nici nu-ți mai arde de inflație. Inflația e un singur ta grijă în momentul ăla. În momentul ăla e grija lui Jerome Powell să nu taie prea târziu. Bun. Am început acumularea de un pachet de țigări pe zi pe ETH. Da, uite, se pot face chestii acum. Mulți renunță, dar de ce să renunți? Chiar dacă ai investit, de exemplu, ai prețul mediu la ETH 2500-3000, de ce să renunți la acumulare? Dă-i drum în continuare, dacă nu te impactează 10, 20, 30, 40, 50 de lei pe zi, cât îți permiți? Bă, dă drumul la acumulare, doar ce asta se va simți. Că mai ține un an de dezechilibru, că mai ține 2. Dă-i drumul și cu sume mici la acumulare, doar ce se vede pe termen lung. Asta și cu sume mici, nu trebuie neapărat să ai sume enorm de mari. Iar Trump acum, pentru cei în care, să zicem, n-au avut sume importante băgate în piață, e mană cerească. E mană cerească. Pentru cei care au avut sume băgate în piață e dezastru, nu? Dar ce tot acum țipă 401 caurile în Statele Unite, care 60-70% dintre americani au acele 401k care sunt, desigur, investiții în bursa americană, sunt la pământ în momentul de față și Trump probabil știe asta și au investit banii de pensie, nu pensiile și ei investesc tot în asta. Banii de pensie, în bursa americană, ok, care în momentul de față este în cădere, investitorii care erau suprainvestiți în piețe suferă, dar cei care n-au avut investiții foarte mari și au investiții puține, în momentul de față e mană cerească pentru ei, pentru că pot acumula cu sume mai mici la prețuri mai joase, cantitate mai mare. Poți, pentru ei ar fi foarte bine să mai dureze un an, 2, adică dacă ai sume mici și n-ai sume importante, pentru tine ar fi cât mai bine să stai cât mai mult în lateral sau în jos. Asta e. Dar depinde în ce zonă ești, depinde unde ești, cât de investit ești, cât capital mai ai în spate, cât cash mai ai în spate. Asta e problema. Shortați casino, UE China dă un short masiv. Da, UE am zis, nu mi se pare soluția să răspundă cu același lucru UE la ce a făcut Statele Unite în momentul de față, ci alte lucruri ar putea să facă. Dar vedem cât de deștept sunt în câteva, probabil, ore în care vom vedea și ce zice SUA, dacă zice ceva. Bun. Ce fac currency-urile? Hai să ne uităm un pic la ele. Ia stai așa, dacă mergem pe Forex aici. Multă lume zice ce bine crește euro. Hai să ne uităm. Euro, a luat-o aici, euro versus RON. Cât mai poate să țină paritatea asta sub 5? BNR-ul. Asta e întrebarea. Cât mai poate să o țină? Cât mai poate? Vedem. Hai să vedem. GBP-ul corectează astăzi un pic, dar urcase aici undeva la 1.32. Vreau să vedem și euro. 1.10, urcase 1.11. Nu e bine pentru europeni, deoarece acum, mai ales că exportă mai puțin în Statele Unite și euro este mai mare și asta înseamnă că prețul e și mai mare. Cumva este o spirală, înțelegi? E pusă în dificultate în momentul de față, mai ales dacă tranzacționează cu Statele Unite, știi ce zic? Deoarece e mai bine pentru Statele Unite să aibă dolarul mai slab și euro, să zicem, să fie mai puternic aici. E mai nasol pentru Uniunea Europeană, deoarece au și prețurile mai mari, au și euro mai mare, care ulterior se face și la prețuri și mai mari. Știi ce zic? Deci da, de asta zic, nu e bine tarife, să pui și tu tarife la rândul tău. Dă-i naiba pe Statele Unite și fă alte dealuri, okay? Cu alte țări și gata, pa, la revedere. Decât
decât fie să-ți duci tu înapoi, să-ți devalorizezi tu moneda, știi, în zonele astea. Ok, țin-o aici, fă euro puternic, dar găsește parteneri de trade în continuare. Bun, DXY urcă un pic, nimic de văzut. Ce dezechilibre mai sunt aici? Ia să vedem. 2 secunde. Ne uităm la CAD-USD imediat. Mai avem 5 minute până când se deschide piața. Ok, bun. Dolarul canadian versus USD. Unde vedem la 0,7 aici. O să vedem dinamica. A avut un pic de urcare aici, dar acum apare că pică, era undeva la 0,7 Canadian versus USD, urcase un pic aici, din nou nu era excelent, acum pare că e în picaj un pic. Nu reacții momentan extrem de mari, vedem săptămâna viitoare dacă tarifele astea nu se rezolvă cumva. Apropo, ele nu au intrat în vigoare, ci vor intra pe 9 aprilie în vigoare. Trump a lăsat o săptămână ca să vină la el, supușii, și să zică să pupe mâna la sultan. A zis da, le pun, lasă că vedem până pe 9 mai vin ăștia, vedem, negociem și probabil mai tăiem din ele dacă ne mai dau, dacă ne mai fac, dacă ne mai dreg. Tipic de negociere. Iar ai răcit, da, e un virus pe aici până, e un virus puternic prin Olanda, dar cred că până toată Europa, nu e problemă, răcit, nerăcit, mai departe. Nu e problemă. Bună. A scăzut agresiv șansa tăierii ratei de dobândă în mai. Da, o să oscilez destul de mult. Ia să vedem dacă dăm un refresh aici. Agresiv. 34 de la 43. Nu agresiv. O să oscileze destul de mult. Vedem totuși ce zice Jerome Powell aici. Rămân la ideea că probabil va tăia în iunie. Dar dacă continuăm așa pe parcursul ăsta, probabil va tăia în mai, dar rămâne de văzut. Eu în continuare cred că va tăia în iunie, de fapt, Jerome Powell. La ceruri se ridică gold. Se mai ridică măcar la 100. Ia să ne uităm cum arată. Arată că merge la targetul lui Mr. Sima. Aici, care e 10. Momentan are totuși un suport aici la 14.5 și pe urmă are unul la 12.5. Sperăm să pune bottom în regiunea asta de aici goldul. Să facă ceva de genul ăsta, în care să vină în 12 și de aici să facă o redresare măcar în 50, poate mai mult. Dar din zonele astea de jos mai repede să-l duci în zonele superioare. Momentan arată în continuare bearish, cu toate că nu e departe de o zonă de capitulare. Dacă atinge 10 sau nu, cel mai probabil e să testeze un 12.2 și pe urmă să-ți facă reversă din 12.2 din regiunea asta de aici, având în vedere cât de jos a mers și cât de jos arată în momentul de față. E un fel de wedge. Un fel de wedge aici în scădere pe eagle. Nu ești departe de o zonă din nou de bounce aici pentru asta ar fi scenariul în momentul de față. Wedge destul de masiv. Wedge-ul ăsta de obicei ar trebui să ruleze măcar regiunea asta de 48-66 la un moment dat pentru eagle. Azi îmi share RSI-ul pentru eagle. Nu e departe nici asta în zona de capitulare. Poate încă o mică corecție în 12. Aici 34-46. Bun. Ce probabilități vezi să mai ajungă ETH la 1700-1500? În continuare sunt probabilități decente aici, atâta timp când urcă înapoi peste 2000. Dacă ne uităm la ETH, încă ambarele n-au intrat, sper să intre, dar în continuare probabilitate bună să atingă nivelul de aici. Dacă țineți minte care era analiza, dacă mergem aici, hai să mergem pe ETH-USD. Analiza pe ETH-USD era de aici, dacă țineți minte, că probabil vom rula regiunea asta de aici. Vom avea corecție, vom rula din nou 1945, ceea ce s-a întâmplat, și apoi probabil asta. Acum nu știu cât de jos va merge aici și de-abia de apoi, odată ce pic sub 1700, poate nu atinge 1500, poate oprește în 1640, 1638, dar abia de aici asta. Deci teoria era că după 10-12 aprilie vei vedea bottom-ul aici în ceea ce privește ETH-USD și apoi urcarea respectivă. În continuare mențin
această analiză și pe Ethereum și pe Bitcoin aici. Dar săptămâna asta în continuare va fi volatilă. La fel și la Bitcoin, același lucru. Urcare aici, corecția. N-a atins 79.000. Vedem dacă mai atinge nivelul ăsta. Aceeași analiză era. Era analiza luni marți bullish, joi vineri bearish, cu o testare în regiunea asta de aici. V-am zis după ce Trump a pus tarifele că probabil vom corecta, să fiți atenți la nivelurile astea de jos, de 83.9 până în 81.7, a atins 81.7, a făcut un bounce de aici, dar nu știu dacă s-a terminat corecția momentan. Bun, hai să vedem că se deschid piețele. Intrăm pe Bloomberg. Bloomberg Live, imediat. Bloomberg. Imediat și vedem ce se întâmplă. Bun. Am să râd de domnul Sima cu lacrimi, cum e gold, era aproape de 10 și face bounce de la 12. Ar fi haios. Ar fi haios. Ia să vedem. Hai cu deschiderea pe piețe. Se deschide. I'm Matt Miller. We are looking at futures that are off 2.5% after yesterday seeing the biggest drop in the cash trade in 5 years. NASDAQ futures down 2.8%. Russell 2000 futures after the index has gone into an official bear market, down 22% from its high, off another 4%. So there will be blood, as JP Morgan's Bruce Kasman said in his note today. You can see RBC Capital Markets ringing the bell at the New York Stock Exchange today, celebrating a 31st anniversary of some hockey charity or something. Microsoft down at the NASDAQ celebrating their 50th anniversary in a pretty scary reminder that I am older than Microsoft, Katie. So that doesn't matter today. All that matters is the sell-off we're seeing and in stocks and the buying that we're seeing in bonds. Absolutely. Let's talk about the stocks first, because I want to take a look at the likes of Apple and Tesla, Alibaba, all linked to China. Remember, China added a 34% tariffs on all American imports starting on April 10th. That was announced earlier today. Hai să mai pice că vreau să mai cumpăr. Trump on Truth Social posting that China played it wrong. They panicked. So not exactly a free-flowing negotiation just yet. You can see that those sell-offs that we saw materialize yesterday gaining steam today. Apple down 3%, Tesla not too far off, Alibaba down nearly 9%, Matt Miller. All right, we are watching other sectors, including retailers. We see continued slide from Nike today after the company was decimated again yesterday. Now down Nike se duce la zero. V-am zis de ce. Energy also, as we see the underlying oil price absolutely crater, we see the energy producers drop as well. We're looking at NYMEX crude, by the way, under $62 a barrel right now, so Occidental is off. And then banks continue to fall. JP Morgan Chase is one here, but you can look really across the KBX and see that they're all down. JP Morgan off 6%, all deep in the red following that Chinese retaliation news. We're back with BlackRock's Rick Reeder. And Rick, let's dive into this trade war, which is kicking off. I guess the Trump administration put massive tariffs on China. China is striking back with massive tariffs on the U.S. How does this play out for our economy? China e retardată, la fel ca Statele Unite. Listen, I mean, in the near term, and similar to what we talked about, there's a lot of discussion about recession. And, the way we define recession is interesting. You get a couple of quarters of negative growth. What I actually think is happening is you could have a downturn because of people sitting on their hands. That could be pretty intense over the short term. I don't think it's, quite frankly, I don't think the timing is at 2 quarters or 3 quarters or 1 quarter of softness. It's the intensity of how much do people sit on their hands for a while. So, listen, I think it's going to be, we're going to have a softer period. I think you have to build that into your asset allocation, how you run risk, because we're not going to know, at least for a few weeks, what the ultimate outcome is. When will corporate CEOs start to do more in CapEx, R&D, M&A? Well, my sense is it's going to take a few weeks for that to play out. But I think you have to build in any portfolio. There's going to be a soft patch. All right, so you're saying a softer period, a soft patch. I want to go to a note that came out this morning from George Saravelos over at Deutsche Bank. He wrote that the market is doing one thing, pricing in a global recession. Rick, it sounds like you don't quite see that yet.
So no, I see some significant slowdown in the near term. Like I say, whatever we call it or whatever we term it, I think you got to manage your risk. And I talked about it last week, or the week before. I think you got to pull back on risks that you take within portfolios. And I think you're going to see some tangible slowdown in terms of, what orders go through, how do companies think about their inventory development, how do they think about what cost of goods sold is going to be, what does it mean for margin, do you have to start to make some inventory adjustments, CapEx, people adjustments. So, listen, I think your portfolio has to reflect that this is going to be a weak period. And, right. The question of defining the durability of that, I'll say one thing that's very different when people think about spending. CapEx you put in place for 5 years, 10 years, sentiment can change amazingly quickly. And so we're in this period where sentiment now is going to be really tough. That can change. And so I think you got to think about, how do you position, what are the conditions that you'd operate in where sentiment, my sense is, sentiment will change quite a bit, whether that's a month from now, 2 months Sentimentul o să se schimbe, părerea lui și a mea, da. Well, Rick, is that what you're doing? Because if I take a look at Bank, of course, that's your ETF. I see a 9.5% allocation to investment-grade corporates. Then I see a nearly 38% allocation to high yield, which certainly we've seen some cracks start to form in the corporate credit market. Should we see some of those come down in coming days? So I think if you study it, which you do, I think you'll see those having come down. But I will say one thing about the one thing about positioning around. The things you do a week before, 2 weeks before tend to be your best, how you manage a portfolio. Increasing some of your interest rate exposure, bringing down some of the lower quality parts of your portfolio is definitely what we've been doing. And by the way, if you think about single B high yield in the U.S., double B in Europe and the U.S., that credit conditions should be okay. Managing that and putting some hedges around it, including some interest rate, if you look at performance of how a portfolio like this did versus the high yield market. It's why it holds up so well. I look at, all the enthusiasm that we had coming into this year, Rick, was about deregulation and tax cuts, right? And it doesn't seem like the M&A guys are seeing the kind of allowance that they were expecting. And then in terms of taxes, JP Morgan's Bruce Kasman says this tariff hit, a 22% all-around tariff on imported goods, represents the biggest tax hike the U.S. has seen since 1968. Even I wasn't born yet in 1968. That doesn't seem like it's great for animal spirits, especially when Republicans are also talking about actual tax increases. Yeah, I was born before 68. So the one thing I will say. Listen, I think I think I said this last week. I think the dynamic of we've gone from animal spirits to animals in hibernation, and that's where I think we are. I think it is literally just hold off and wait and see what all these things that play through. I think companies are going to have to make significant adjustments. If you're a multinational, how you think about your supply chain, how you think about your distribution function, how you think about assembly. I think all those things are going to change, and that's why we're in this period that I think is to make decisions to add a lot of beta or think about risk today. I just think you got to be conservative. I think, I think you got to hunker down. Minus 3 S&P. I was in a Bloomberg chat with some private equity companies yesterday, and their portfolio companies are not going to be able to relocate production into the U.S. and are going to have to essentially double prices. That just isn't going to work for so many manufacturers out there. Do you expect these tariffs to somehow go away? So, Matt, the thing we were going through today that is fascinating. So there is a transition. So, it's all about elasticities and the reaction function. And so we were trying to think, well, what is nominal GDP? If you slow down real growth, do prices stay exceedingly high because you've got these tariffs? And so your nominal GDP stays high because you've got higher prices and higher inflation. My sense is that doesn't capture the elasticity around it, meaning what will happen is companies will have to reduce prices. You're seeing that in some of the retailers. More promotion, more couponing. Exact. So o să reducă I think what prețul. will happen is companies, the first reaction function, I'm going to pass through price. Maybe I don't pass through all of it. I'll absorb some in a margin. I'll try and pass through some. My sense will be you won't be able to pass through that much
which will denigrate your ability to actually get that price, and you'll start to see prices come down. So I think what will happen is you'll see volumes come off, and then you'll start to see prices will have to come down, or you just won't sell the volume, you just won't move the Exact, inventory. a explicat fix ce am explicat eu mai devreme. De ce inflația nu o să urce. There will be some manufacturing that will relocate. It just takes time. Right. There'll be some distribution chains that will change, no question about it, depending on Mă how angajez people la respond. BlackRock, gata. And so, companies are going to try and keep that margin up. I'll throw out one thing that's hugely important. They're going to move faster towards productivity, automation. How do you make your business more efficient in a bunch of different ways? Și vor da afară That's the next angajați. trade that I Șomaj think to you the gotta put moon. on. And I do want to point out we're keeping a close eye on Apple, down about 2.5%, actually falling below that $3 trillion threshold on market cap. So these superlatives coming in quickly. I do want to end by talking about treasuries, because clearly there has been an enormous bid into the bond market, Rick Reeder. You know that well. But you have seen some notes out there, some worries starting to form that if this really continues, this trade war, and this deepens and escalates, whatever word you want to use, that you could see international buyers of treasuries step back even more than they already have. We know that China's holdings have been going down. We know that Japan's holdings have been going down. But do you think that that's a chip that's potentially on the table here? So, tough one. Listen, I think that there's a series of timing things to all these things. We've talked about, we love the front end of the yield curve. You're pricing in a lot of cuts today. We've been taking some of our duration further out the yield curve for a variety of reasons, what it means for notionals, et cetera. But I still think, we talked about, we've added some interest rate exposure, been pretty significant. The front end now has got some, how do you think about the front end? How much can the Fed go if inflation is this high? But anyway, holding interest rate risk makes sense. The longer term paradigm is incredibly important. Part of why policy has to bring the debt down, part of why spending has to come down, is exactly like you say. We've relied on international purchases of our treasuries for so long, and those countries, forget whatever retaliation is, those countries have to fund their own domestic. If your own domestic economy is going to slow, you've got to fund your own, you've got to issue debt in your own domicile. And that is a big deal. So yes, I think you have to be really sensitive to that. It's part of why we need to reduce spending in this country. We need to manage the debt stack in this country because it's too onerous. All right. Rick, great having you on the program. Really Ok, adică la nivel de debt trebuie să scadă și că Jerome Powell, situație dificilă, poate menține dobânzile, poate nu. Depinde de șomaj și inflație. Pretty mightily since it's launching, but I do want to point out, I liked your question about animal spirits, because they've been nowhere to be found. Rick said that this is animals in a hibernation sort of mode. Do you know what animals hibernate? Bears. Yes. Very good point. All right, so hopefully they can stay away. Au ieșit urșii din hibernare, mă, în sfârșit au avut dreptate, un pic, cum au avut și în august. Vedem dacă pe termen lung. On the S&P from the high, getting very close to bear market territory in the Nasdaq, and of course we've seen it on the Russell 2000. Coming up, we're going to talk about pharma avoiding Trump tariffs, at least for now. We'll look at the sector and top calls next. This is Bloomberg. Ok, bun, suficient. Ne uităm la piețe, corecție. Bursa a deschis minus 3, de fapt minus 2,5, acum e minus 3. Bitcoin corectează și el aici. Vedem cât mai ține aici Bitcoin față de celelalte piețe care sunt în colaps în momentul de față. Dacă ne uităm aici la acțiuni rapid, vedem numai roșu, cât ne vede privirea VIX-ul la cer 32%, euro recuperează aici versus dolar momentan. Trump a amenințat China între timp, ia să ne uităm aici un pic. A amenințat că n-au făcut bine ce au făcut. Ia să ne uităm la Zero Hedge. Vedem ce zice aici Zero Hedge. Unde era? Bun, asta. Bun, deci hai să Trump asta. China a jucat greșit, s-au panicat, s-au hazardat, dacă e să o luăm așa. Dacă e să facem o apropiere între cineva din România,
Păi Donald Trump, dacă ar fi fost român, ar fi fost Gigi Becali și dacă ar fi candidat în România, ar fi candidat la PSD, cel mai probabil. The one thing they cannot afford to do. Singurul lucru pe care n-ar putea să-l facă. Eu zic că ar putea să-l facă, că și cred că chiar le place la chinezi. Acum, putem să vedem aici dacă dăm înapoi. Zero Hedge aici asta. China are 3 opțiuni. Își zice că cedează în fața lui Donald Trump cu orice termeni. Își devalorizează yuanul cu 20-40%, ceea ce au făcut deja, nu? Au mai făcut deja și în trecut. Și fac cel mai mare stimulus fiscal din istorie. Păi îl văd mai repede pe ăsta. Între 2 și 3 trilioane. Which will push its debt off the charts. Cel mai probabil asta. Ulterior, majoritatea națiunilor se vor duce la printat. Dacă nu e SUA printre primele, am văzut deja că Uniunea Europeană e acolo. China cel mai probabil urmează și celelalte. La ce crezi că se va reduce asta în final? Păi se va reduce că vor fi foarte, foarte mulți bani din nou în economie, dar poate nu înainte de un crash în care ați văzut dobânzile deja, uite, în Uniunea Europeană, dobânzile deja au picat, inflația a picat, dobânzile pică, din nou să dezi drumul la stimulent. Da, poți să ai din nou inflație sau chiar hiperinflație în 2 ani de zile, înainte poate să ai deflația finală, având în vedere că în final, cel mai probabil vom avea trade-ul deschis și atunci cel mai probabil vom avea deflație. Numai că, în teoria asta, în primă fază, mai ales că ai văzut în Europeană, inflația a picat, poți dai drumul la printat în continuare. În SUA, inflația, după cum a explicat și domnul de la BlackRock, inflația probabil va pica. Deci, din nou, poți dai drumul la printat. Ulterior, da, posibil din nou să ai un moment, dacă tarifele astea rămân așa, din nou poți să ai un moment de inflație, la un moment dat, în timp, după, desigur, ce parcurgi perioada asta în care se vor printa foarte, foarte mulți bani, inclusiv de la China, nu? Care fie își devalorizează yuanul, fie printează 2-3 trilioane. Asta poți să gândești și alte țări. Devalorizăm euro sau printăm? Păi ce crezi că or să aleagă? Păi deja au dat drumul cât de cât la zona de printat, doar ce inflația este în scădere. Au nevoie și pentru armament, au nevoie pentru mai multe lucruri. Bagă și euro digital, adică cumva vor face mult lichiditate, rost cât e nevoie în final pentru a ține lucrurile pe linia de plutire. Și China, și SUA, și Uniunea Europeană și toate cele. Ulterior se va duce în inflamarea prețurilor la nivel de asset-uri, și la Bitcoin, și la acțiuni, și la toate celelalte. În final, da, probabil vei ajunge în zona de deflație când se va mai deschide economia planetară, în care, da, o să ai unii care fac mai ieftin, de exemplu chinezii, care fac foarte ieftin, ăia care, să zicem, țin prețurile destul de avansat foarte, foarte sus. Ce vrea Trump de fapt? Trump nu vrea deflație. Trump nu vrea deflație. Nu vrea, deoarece este moartea economiei lui, dar e inevitabilă. Este inevitabilă, nu mai ai. Spiridușul a ieșit deja, adică deja a ieșit, nu mai poți să-l bagi înapoi. Papa, la revedere, tehnologia în final va aduce deflație. Nu poți să ții la infinit presiunea acolo, deoarece lași dezechilibre și la tine în țară. Da? Deci în final e inevitabil, Trump știe, cumva vrea să țină partea asta de piață, să o strângă, să închidă piața americană. Spre deosebire de China, care deschide piața în momentul de față și exportă inflație și tot a exportat inflație. Și Trump vrea să zică, bă, nu mai vrem, deoarece ne distruge economia, că în final noi nu putem să fim competitivi cu voi la nivelurile respective la care sunteți voi în momentul de față. Clar că nu este o economie deschisă, n-a fost niciodată super deschisă, dar în final n-ai cum să ții tehnologia, ok? Deoarece mai ales că unele chestii sunt și open source, cum a fost DeepSeek. N-ai cum să ții DeepSeek-ul acolo, a venit DeepSeek, minus 1 trilion de la Nvidia și de la toate alea. Deoarece cumva ai făcut ceva nou cu un capital mai mic și ai exportat din nou deflație, nu? N-ai cum. În final, da, să vezi ce o să vină din India. Lasă, China o știm, da? Să vezi ce o să vină din India, să vezi ce o să vină din Turcia. N-au nicio șansă. Okay? În final, n-au nicio șansă. Deflația se va exporta într-un final, deoarece n-ai cum. Dai mingea dintr-o parte, n-ai cum în final să o ții. N-ai cum să o ții. Bun. În final murim până a fi bine să duce totul pe copcă. Nu știu dacă mori. Dacă mai trăiești 50 de ani, e posibil să nu mai mori. E posibil cumva să-ți pui alt corp și să-ți ții capul ăsta, să-l pui în alt corp, să-ți implementezi memoria într-un alt corp, într-o altă, să-l faci de la zero, să-l faci, nu știu, să știe dacă mai mori. Vedem. În sfera în care vezi tu moartea în momentul de față.
Cutia Pandorei e deschisă. Yes, cutia Pandorei este deschisă și cutia Pandorei este deflația, în care Trump încearcă să o țină la distanță. Oricine ți-ar zice altceva, nu cred că înțelege. Cutia Pandorei este deflația pe care o exportă China și o să o va exporta Turcia, pe care o va exporta India și toate celelalte și aia sunt mai mulți, vin cu mai multe chestii, Trump a lăsat dezechilibre, n-ai cum să o ții. N-ai cum să o ții. N-ai cum. Și tu, ție ca consumator, ți-ar plăcea deflația? Ție ca consumator poate da. Companiilor nu. Va fi moarte pentru multe companii această deflație, deoarece produsele din punct de vedere tehnologic se vor crea mai ieftin, vei avea automatizări, exact ce a zis și domnul ăla de la BlackRock mai devreme, în care vei automatiza multe lucruri, în care vei da afară, să zicem, și mai mulți oameni și atunci, da, poate lucrurile vor fi mai ieftine, dar poate tu nu poți să le obții pentru că nu o să mai ai job și atunci intrăm în paradigma de reset, că de fapt, acolo ajungem, la acel reset pe care l-a gândit BlackRock cu Larry Fink și cu băieții, în care o să ai UBI, Universal Basic Income, la un moment dat. Eu nu o văd altfel, n-are cum să se desfășoare altfel dacă nu cumva avem un război mondial și atunci ștergem cu buretele toată planeta și atunci nu mai ai ce, adică nici nu mai trebuie să te gândești deflație, inflație, Bitcoin, stocks, bonds, atunci te gândești cum sap groapa, cum sap să-mi fac tunelul, să-mi fac bunkerul, să-mi fac, atunci la alea te gândești, nu te mai gândești la altceva. Deci dacă nu ajungem la autodistrugere, ăla e jocul. Jocul este de reset la nivel economic, la nivel de sistem financiar, la nivel de tot. Și nu e doar, zicem, o teorie de conspirație. Aia e, că n-ai cum să ajungi. Trebuie cumva să schimbi sistemul economic ca el să poată să reziste. Doar ce ai printat atât de mulți bani, ai lăsat dezechilibre, clar că el va face implozie la un moment dat. Întrebarea e cu ce îl înlocuiești și cum îl înlocuiești. E bine, poate din toată direcția asta cu tarifele nu e random, adică poate nu e făcută random, poate e făcută la modul în care să ajungi în final la zona de reset, la zona aia de reset, la planul ăla de resetare, deoarece posibil să nu mai fie altă direcție, posibil să nu mai există altceva. Mulți gândesc că e rău resetul, alții gândesc că e bine resetul. Vedem în final cum se va desfășura, vedem dacă mai suntem în viață, cum a zis cineva mai devreme pe chat, până când vedem zona aia de reset. Da, e inevitabilă, deflația este inevitabilă, resetul este inevitabil, cum privim valoarea, este inevitabil UBI-ul, este inevitabil Universal Basic Income, în care o să primești o sumă de bani. Vedem cine o creează, vedem cum se creează valoarea de la roboții ăștia care acum or să fie în locul tău la nivel de muncă. Ziceau ăștia din administrația Trump că, domnule, vom băga nu știu ce robot să lucreze în zonele aia de jos cu inteligență artificială. Ia să vedem cum o faci. Poți să o faci, dar durează o perioadă. 4 ani rezolvă Trumpii. Da, știe mă, cine știe care e de fapt paradigma și ce joc face domnul Trump și pentru cine face jocul respectiv și dacă toți chiar sunt de acord cu jocul ăsta. Nu știe. Sunt mai multe chestii. Acum poți să intri multe teorii de conspirație aici. Nu-mi plac neapărat teoriile de conspirație, dar trebuie discutate poate unele dintre ele ca să cumva să știm că nu e neapărat poate el nebun la direcția asta, poate de asta și câștigat alegerile, mai știi, poate de asta și a fost împușcat, mai știi. Bun, cam ciudat direcția pe care a luat-o Trump în primele 3 luni după ce a venit la Casa Albă și ce a găsit acolo, cam ciudată direcția asta. De acțiunile chinezești pe ce zici? Păi acum China punând acele tarife, companiile chineze suferă. Uite, hai să uităm la Baba. Dacă toți suntem aici, că dețin Baba Hasan. Baba Al Hasan. Dețin Baba. Minus 8% aici. Bun, dețin Baba, sigur, din regiunile astea. Nu știu, cred că am un 80 de aici, din zona asta. Baba n-am vândut nimic, deoarece cred că va merge mai sus la un moment dat. Dar ce a făcut China nu e chiar grozav. Și după cum vedem aici, Trump a amenințat cu tarife. E fix ce vrea. Și dacă nu ți-ai dat seama că e fix ce vrea, da, aștepta. A zis China că pune tarife, îi distrug, îi nenorocesc, îi bat sub masă, adică imediat aștepta, știi? Imediat aștepta pur și simplu cineva să zică că îi pune tarife. Nu asta aștepta. Pentru că, asta e jocul lui de fapt.
Bun, 117 aici pentru Baba. Da, suferă acțiunile chinezești pe direcția asta pe care a luat-o China. Vedem acum ce se înțelege pe TikTok și aia mai putea fi un impact, dacă îl vinde sau nu. Deadline-ul e până mâine, deci în noaptea asta mai avem două chestii. Avem Jerome Powell care vorbește la 6:30, CryptoEZ va fi live, intrați la el pe canal, o să dau și retweet când începe conferința și mai avem TikTok-ul care probabil se va soluționa azi, vedem cine îl cumpără. Astea două probabil vor muta piețele, dacă China zice nu vindem TikTok, papa la revedere și închide TikTok în SUA. Din nou mă cel, dacă China zice da, atunci probabil lucrurile se mai echilibrează, Trump mai scoate din tarife și atunci și China mai scoate din tarife și atunci lucrurile se mai așează din punct de vedere al piețelor, mai ales pentru acțiunile chinezești aici. Bun, apropo, BYD-ul distruge tot. De exemplu, dacă ai dat drumul la BYD este mașină, vin cu niște concepte, acum te doare capul unele dintre ele cu dronă. Deci ai mașină cu dronă în spate. De exemplu, tu mergi cu mașina pe autostradă, chinezii sunt la anumină distanța la nivel tehnologic. Nu înseamnă neapărat că au revoluționat ei ceva, pur și simplu. E un fel de Solana, dacă mă întreb pe mine. E un fel de Solana, tehnologia era deja acolo, ei au venit cu chestii noi, știi, fresh, noutăți, e un fel de Solana. ETH e SUA Europa, Solana e China, dacă e să facem comparație. Bun, și ai BYD-ul care acum vin cu un model, cred că din 2026, în care tu ai mașina și în spate ai o dronă. Dai drumul la dronă dacă e aglomerat pe autostradă și vezi ce ai în față, știi? Adică te duci, camera aia cu drona, te duci, bă, vezi ce ai în față, ce s-a întâmplat în față, te duci cu drona, să vezi ce se întâmplă acolo. Pe urmă, drona se întoarce, se așează înapoi în spatele mașinii și pleci mai departe. Asta e una, mai au și alte chestii. Dar, de exemplu, în Olanda aici, când m-am mutat eu 2018-2019 până în Olanda, erau numai Tesla peste tot, Tesla peste tot. Acum ies pe stradă BYD, chiar dacă le-au pus tarife, țineți cont că ea fac mașina cu 20.000, aici în Olanda se vinde cu 50.000, 60.000 de euro pe BYD. Poate mai mult, depinde de model. Ok, ce model se vinde. Dar acum văd numai BYD, nu mai văd Tesla din ce în ce mai puțin. Nu zic că nu mai e, dar acum văd mult mai mult BYD. Dacă ar da drumul, că asta e, bă, să înțelege China acum cu Uniunea Europeană, păi greu, dacă ar da drumul la BYD ar nenoroci nu numai Tesla, ar nenoroci toată industria de mașini, deoarece, bă, arată mai bine, au features-uri mai mișto mașinile respective și s-ar cumpăra în final, nu-i pasă celui care cumpără că e Tesla, nu-i mai pasă că e Tesla, Mercedes, asta numai la aia care chiar să zicem poate sunt cu mașini și înțeleg mașinile, dar la consumatorul ăla care vede mașina ce mamă, uite ce bine arată, păi arată ca Porsche, arată ca BMW, și mă interesează pe mine, uite asta e mai ieftin, o cumpăr pe asta, sau asta arată mai bine, are niște features-uri mai mișto și o cumpăr pe asta. Fix la asta să gândesc consumatorii și dacă ar da drumul la mașină, ar nenoroci toată piața, ar rupe în două, adică BYD, numai la nivel de preț, dar și la nivel de design. Sunt foarte, foarte interesante mașinile respective, deoarece vin cu ceva nou, ok? Bun, uitați-vă la asta, dar chinezii nu cred că mai poți să-i oprești. Chinezii nu mai poți să-i mai oprești la nimic în momentul de față. Trump a pus taxe pentru prietenul lui Elon. Cui? Ia. S-a mai întrebat ceva aici? Yeah, Powell speaking on the economic outlook. Da, la 6:30. Bun. S-au mai șters 1,5 trilioane din bursa americană. UE confine Musk $1 bilion, da, pentru dezinformare. 1 miliard. 1 miliard vor să-i dea. 1 miliard. Vedem cum. Îl doare la bască, mă. Îl doare la bască pe Elon. Cred că va plăti. Nu va plăti. Îți dai seama. Îl doare la bască că îi pune un european. Poți să-i pune și 100 de miliarde. Cum i-a pus la ruși. 100 de miliarde, nu știu ce l-a pus. Cine o plătește? Plătește Elon Musk. Sau 1 miliard la el oricum nu e neapărat mare lucru. Trump face asta pentru că ajută businessul din America, mai mulți bani pentru țară, tăieri, taxe, fericire, arată că e puternic, etc. Megaton, cred că tu nu înțelegi cum merg tarifele. Tarifele sunt taxe pe producătorii americani, dacă nu știai. Ajută businessul american prin a-i taxa în primă fază și prin a-i forța să se întoarcă să construiască în SUA. Așa îi ajută. Mai mulți bani pentru țară. Păi da, pentru buget mai mulți bani, dar venim de la companiile americane. Nu îți face griji că vine de la alte țări. Asta e o preconcepție că vine de la alte țări. Nu.
China tot cu $1 pleacă din China. Când ajunge în Statele Unite, compania americană care importă ceva cu $1 din China, 60% taxă. Taxa aia ce se întâmplă? Când intră la vamă, ăia 60% sunt plătiți de compania americană direct lui Trump, la guvern. Asta, de la compania americană. Și a făcut rost de bani, de la compania americană. Bun. Am văzut, ne-am uitat ce a postat Trump. L-a amenințat. A amenințat. Bă, nu o să ne plictisim, clar. Nu o să ne plictisim, dar momentan nu e excelent ce se întâmplă, dar nu o să ne plictisim în mandatul lui Trump. Asta e clar. Adică asta e clar. De plictiseală nicio treabă. Dar nici noi nu suntem întregi la minte. Și vă arăt imediat. Deci uite, da, am văzut că a postat aici. Tu ai făcut vaccinul anticovid. Asta, dacă am făcut eu să vaccinul anticovid sau nu. Asta îi interesează acum pe oameni. Da, Xiaomi și Xiaomi. Și Xiaomi alea arată la fel ca Porsche. Pe omul de rând din 2025 nu-l mai interesează dacă e Porsche sau Xiaomi. Să arate la fel, să arate bine, e bine, știi? Adică nu interesează că, bă, motor, bla bla, bla bla, bla bla, că i-au făcut, nu știu, las. Pompează piața. We are going to the moon and back. To the moon and back. Pompează piața 0,1%. Da, uite, Bitcoin 83, dă-mi. Băi, Bitcoin se ține excelent. În sfârșit, mi-a dat să văd când piața bursieră a picat în cap și Bitcoin a stat stabil. Doamne, în sfârșit am prins ziua asta, comunitate în care am văzut piața bursieră în declin, măcel economic, chiar Bitcoin pe verde. Frumos, frumos. Asta îți arată multe pentru viitor, a zice, nu? La nivel de store of value. Uite și ETH-ul la 1800 aici. La 1800. Mențin ce am zis, probabil bottom săptămâna asta, mai ales la nivel de sentiment. Dar nu știu niciodată ce mai ține bunul ăla de Trump. Dacă mai zice ceva sau nu. Iar pompează PP-ul. Se duce PP-ul la stele. Bun, vreau să arăt ceva, dar mai țin minte, vezi? Am uitat. Îmbătrânește și Daniel Niță, așa, pe live-urile astea. Bun. Ia să vedem ce mai era aici. Retail investors bought 4,7 miliarde în stocks yesterday. Deci, investitorii de retail cumpără în momentul de față. Băi, e foarte interesantă dinamica. 4,7 miliarde au cumpărat investitorii de retail. De obicei nu e bine, pentru că atunci când cumpără retail-ul, de obicei pică piața. Bun, da, nu mai știam, nu mai țin minte ce vreau să zic. Mai aveam ceva pe creier, mai era ceva pe creier, bun. Dacă Xiaomi face mașinile precum telefoanele, e clar, se duc la zero. Da, nu știu acum, să ziceți voi cei care ați testat mașinile chinezești, cât de bune sunt, la mers, așa la arătat, arată bine. Cine știe, poate mi-au și eu un Xiaomi. Mi-au un Xiaomi să-l testez. Mă fac, dacă se duce bursa și cu cripto la zero, mă fac influencer de mașini, că ăla vinde mai bine. Bam, influencer pe mașini, Xiaomi, Baomi, Haomi, Maomi. Bun. Hai să mergem, hai să vedem pe Twitter ce se întâmplă. Ce se întâmplă pe Twitter? Am zis șomajul, alea, here we go, Jerome Powell. California cere țărilor să o scoată de pe lista de tarife în caz de ripostă. Bun, BTC ar trebui să stea destul de bine. Mai crede ceva că Jerome nu o să taie dobânda spre infinit, probabil o va tăia, inevitabil, am mai explicat de ce. Bun, asta, exact, ca în Shutter Island, n-ați văzut Shutter Island, o capodoperă. S&P 500 minus 3,5, Nasdaq minus 4, DAX minus 5, Nikkei minus 3,5, BTC pe plus momentan, nici nu mai e pe minus, e pe plus în momentul de față. Doamne, e ceva exact ca în titlu. Exact ca în titlu, dacă ne uităm aici, moment fără precedent în piețe. Chiar este fără precedent și faptul că a pus tarife de la 150 de țări plus și la pinguini ăsta Donald Trump, da, e chiar fără precedent. Adică chiar fără precedent la nivelul ăsta.
Bun, hai să mergem mai departe, vedem ce mai e aici. Vedem ce mai e aici. DAX-ul german, pe corecție ne-am uitat. China va adăuga extra tarife. Bun, US restauranteze pe el cu miliarde, am văzut aici. Bun, 3 trilioane scoase, încă 1,5 trilioane azi. Apple minus 9%. Frumos, și eu cu CryptoAce sunt drum spre Vegas aici. Putem să vedem, o să ajung în tărâmul făgăduinței în Statele Unite ale Americii undeva la final de mai, deoarece este conferința Bitcoin și desigur o să mă aștepte Trump la intrare și să zică pașaportul de tarife la control și uite aici, domnule președinte, we are winning, și o să-i arăt pașaportul cu minus 99% pe portofoliu. Cred că mă las să intru, zic, nu? Dacă îi arăt. Bun, mai departe, în moment similar COVID crash, liquidation day, șansele ca Jerome Powell erau ieri la 28, acum 30 ceva, dăm refresh, vedem ce se întâmplă. Niciodată nu e ușor să cumperi când prețul scade și cum ne-a punctul de facă implozie, da, exact, și că vine sfârșitul lumii, am mai trecut până astea, nu mai punem botul. Bun, 80% din cripto a devenit foarte negativ după ziua de ieri, pe bună dreptate, doar în 2018, 2020 și 2022 am văzut ceva similar, care ulterior a dus la bull market agresiv. Urșii în sfârșit au și ei ceva parte de iubire după ce o lungă perioadă au stat bearish și s-a întâmplat numai bullish și în sfârșit acum îți dă până boscheți. Bun. Mai departe, DXY minus 2, aur gold, ne uităm poate și la Jerome Powell vorbește, Apple, Amazon. Bun, am zis că așa, la final de mai mă duc în SUA, știe cineva dacă iau 2-3 felii de Parizer pe avionul cu o franzelă cumpărată din România, 2-3 ouă fierte și mănânc în SUA, îmi pune Trump tarife la intrare? Nu știu, rămâne de văzut. I'll keep you posted dacă îmi pune tarife sau nu pentru 2 felii de Parizer. Păi, îți dai seama că eu le cumpăr din România cu 50 de bani, când ajung în SUA îți dai seama că sunt două oportunități, sunt două posibilități, fie sară ea pe mine că nu mai au ce mânca în momentul când ajung în Statele Unite, fie îmi pun tarife și vine sultanul direct și trebuie să dau bir în momentul când intru în țară. Bun. Așa, Germania și Franța vor să răspundă, am mai zis-o, nu e o idee bună dacă mă întreb pe mine. Bun, ieri în timp ce vorbea Trump, bursa a pierdut 2 trilioane capitalizare. Asta înseamnă aproape de 10 ori capitalizarea ETH. Deci în câteva minute a pierdut de 10 ori capitalizarea ETH. Asta ziceam, da, aici. Am zis că nici noi nu suntem sănătoși la cap. Deci nici Trump nu e sănătos la cap. Asta e destul de clar, am văzut. Dar nici noi nu suntem sănătoși la cap. După cum vedem aici, Trump a pus tarife reciproce la Narnia 67%, la Marte a pus 54%, la Middle Earth din Stăpânul Lor 45%, la Hogwarts de la Harry Potter 33%, cam mult tarifele la Harry Potter, nu știu ce să zic, la Mordor 29%, la Westeros din Game of Thrones mai puțin, că i-a fost frică că vine peste el și taie capul, la Asgard la fel, a zis că poate vine Thor și le norocește. La Wakanda, păi la Wakanda cum putea să pună tarife așa mari? Adică a pus doar 22%, că avea nevoie de vibranium, că altfel n-avea cum să construiască tehnologie. Și la Jupiter a zis, băi, e prea mare, e prea departe, lasă că îi punem doar 10%. Deci, na, acum putem să vedem aici, nimeni nu este în siguranță, nici măcar pinguinii. Și putem să vedem aici, pinguinii trebuie să plătească și ei bira aici la Donald Trump, deoarece a pus la insulele McDonald, Herding Island and McDonald, alea de lângă Australia. Desigur că australienii să nu se ducă acolo, nu? Să zică, bă, plecăm în insulele astea unde sunt pinguini, stăm cu pinguinii ca să tranzacționăm cu Donald Trump. Bun, am putut să ne uităm, you said no more tariffs, și Trump aici, desigur știți meme-ul ăsta, no! More tariffs. Cuvântul tarif care vine din limba arabă cel mai probabil. Ceva pe acolo. A pus și 47% tarife pe Madagascar. Deci da, nici noi nu suntem sănătoși. Totul este un meme. Eu aproximam că asta o să se întâmple de acum vreo mulți ani de zile. Nu că sunt vreun geniu, dar am văzut că probabil acolo o să meargă direcția în care o să ne transformăm într-un meme toți de pe planeta asta. Deoarece orice se întâmplă, oricât de negativ ar fi, e un meme. E un meme undeva, v-am zis și pe live când a venit Trump cu pancarta aia, ăla va fi un meme 100%, a fost, toată lumea l-a luat, l-a făcut, l-a întors la adres în diferite direcții, aia e. Planeta este un meme în momentul de față, după cum ați observat, orice se întâmplă negativ pozitiv, bam. Deci nici noi nu suntem, să zicem, prea, știi, adică nici noi nu suntem, da, poate asta e o frumusețe în sine, poate da, poate nu, rămâne de văzut. Dar cum e societatea, așa e și președintele în final, nu? Bun.
Dar da, a venit Trump cu pancarta, mă. E incredibil așa ceva. E incredibil, v-ați imaginat așa ceva? Și a anunțat tarife la pinguini. Istoric. Deci Trump intră în istorie momentan pentru două lucruri. Intră în istorie ca primul președinte american care și-a făcut meme coin și primul președinte american care a pus taxe la pinguini. Bun, mai departe. Deci da, sunt meme-uri, 15 miliarde de meme-uri aici pe Twitter. Bun. Deci da, așa pot trece oamenii mai ușor. Am zis aici trade war, currency war next, rămâne de văzut dacă urmează un visul umed al lui Soros aici. Lista completă am văzut-o. Aici, uite, știu ce a băgat Trump din Pix. Din Pix tata le-a făcut, adică din Pix. Le-a luat, vedem aici tariff charge to USA. To the USA aici, care include, a zis el, VAT și nu știu ce. Nu e adevărat, a luat doar deficitul între țări. De exemplu, ca să fie ușor de înțeles, Statele Unite exportă 50 de miliarde către Marea Britanie, iar Marea Britanie 100, da? Deci dublu, să zicem așa. Dacă exportă dublu Marea Britanie, deficitul e de 50, adică tariful e de 50. Așa a calculat administrația Trump, care cel mai probabil folosește de ChatGPT ca să-i dea o formulă de calcul în care toate țările, inclusiv Moldova, deci Moldova, țara asta săraca, fură, deci Moldova fură Statele Unite ale Americii, mă. Deci Moldova are 61%. 61% tarife pentru Statele Unite, iar Statele Unite acum a pus doar 31%, deci cumva îi apără pe moldoveni, adică cumva iese în câștig Moldova față de Statele Unite. Adică noi nu suntem proști, ce zic? Adică dacă te uiți, Moldova, mă. Deci Moldova a profitat de Statele Unite toți anii ăștia. Deci moldovenii de-aia o duc așa de bine că au furat Statele Unite ale Americii. Doamne ferește! Doamne ferește-ne! Doamne ferește-ne! Uite-l aici! Uite-l aici pe portocaliu! Uite-l aici pe portocaliu, își face show-ul lui. Își face show-ul. Momentan îi merge. Momentan îi merge la portocală. Îi merge la portocală, după cum ați văzut. Cad bonzurile, cad alea. Îi merge. Vedem. Bastila a dat-o. Acum vedem și când vin reacțiile adverse. Bun. 20 tarife pentru ei și toate astea. Bun, cam atât pentru astăzi, a zice, e suficient. 4,93, vedem cum închid piețele, ne auzim, dacă mai găsim piețele financiare, ne auzim duminică la închidere și vedem ce se întâmplă atunci, vedem ce zice Jerome Powell. Vedem sus, jos, volatilitatea în continuare, absolut nimic, să vedem bursa americană ce mai zice între timp. Aurul pică și el. Până și aurul pică, deci până și aurul face pe el aici, ceea ce este bine, de aici din aur. A furat din nou investitorii Donald Trump, zic că cumpărați aur. E o teorie aici, că aurul merge foarte, foarte sus, acum ar fi momentul perfect să vândă Donald Trump aur aici, să cumpere niște bitcoin, nu? Ar fi momentul perfect, având în vedere că a indus toți investitorii să intre în aur aici. Ce ar fi să vândă niște tone? Ce ar fi să vândă niște tone de aur să-l bagi în bitcoin acum, să ducă bitcoin sus în continuare, să ducă la 200-300 de mii și pe urmă să forțeze alți investitori să cumpere bitcoin la 200-300 de mii, să-l nenorocească și pe ăla de la 200-300 de mii. Nu? Bun. Da, arată bearish aici aurul, ceea ce e bine. Ceea ce e bine pentru piețe aici. Dacă aur continuă pe degringolada asta, Apple-ul arată juicy rău de tot. Mare de căzut, 173 cel mai probabil. Și vedem aici ce se întâmplă. S&P-ul nu e în bear market momentan, dar e importantă regiunea asta. Ia să vedem. E importantă regiunea asta, 5100, am mai zis de regiunea asta. 5100 e important aici să nu închidă sub și atunci da, poți să faci caz de o zonă de bear. Aici la 5100, pe urmă nu mai ai nimic până în 4700, 4800 aici în nivelul ăsta. Ce mai avem? Nvidia pică, am zis, mă întreba cineva să cumpere Nvidia aici. De ce ai cumpărat Nvidia la 3 trilioane? De ce ai cumpărat asta la 3 trilioane? Ce vrei să facă Nvidia de aici? Unde vrei să ducă?
Tesla corectează și ea, ar putea veni în 183, ținem ochii pe ea, PLTR aici, mai am câteva acțiuni pe care țin ochii și am niște buy-uri pe ele, 53 aici pe PLTR, ar putea fi interesant PLTR-ul aici, am vândut ceva PLTR, aș mai vinde dacă ar mai veni peste 100. NIO se îndreaptă spre capitulare, o să mai probabil cumpăr dacă vine în regiunea asta de aici de 2.18, se îndreaptă spre o capitulare. Baba, numai dacă vine înapoi spre zona mea de intri, 80 aici, atât. Bun, în continuare corecții masivă pe piețe. Corecții masive, măcar să închide bursa. Măcar bursa se închide. Cripto în continuare se tranzacționează. MSTR-ul, uite-mă, MSTR-ul stă bine aici, incredibil. 0,85 la fel ca Bitcoin. Interesant. Pentru că Bitcoin se ține bine. Pentru că Bitcoin se ține bine de asta. Deja 2 ore de live și azi. Wow. Când mai intri live? Duminică. Până atunci aveți butonul de like aici. Unde e? Imediat vă arăt butonul de like și toate linkurile, toate le găsiți aici în comentarii, ok? Aveți toate linkurile aici. De la 20% reducere în Patreon prima lună, cod tarif 2025, tarife 2025, la merch, apropo, în Patreon o să facem cel mai probabil mâine Mega Market Update, dar o să vă dau de astăzi zonele în care să lăsați comentarii pentru ce vreți să analizăm. La merch aveți aici danielniță.ro și aveți desigur danielniță.ro, dacă vă faceți cont, doar cont, puteți accesa secțiunea asta în care aveți overview-uri destul de bune aici. Bun, mai departe, aici aveți și secțiunea de 1 la 1, dacă vreți. O aveți și aici în zona de consultanță și zona de dashboard. Aveți regiunea de mega discount 70% NordVPN, acțiuni pe și ETF-uri pe eToro și tot Ledger Trezor. Intrați și în Discord, deoarece acolo mă găsiți destul de activ, dar și pe Twitter mă găsiți, pe X aici, neapărat. Intrați în zona de X aici, ok? Intrați Real Daniel Niță, mă găsiți și pe Instagram, imediat, mergem și pe Instagram. Vă arăt și Instagramul. Instagramul și el aici la fel, Real Daniel Niță cu bulinuță. Dacă primiți mesaje de la mine și în Discord, și în Patreon, și în YouTube, și oriunde, nu sunt eu, ok? De cele mai multe ori sunt boți cu numele meu, uitați-vă de 2 ori, mai ales dacă vă cer să accesați nu știu ce linkuri, de unde, să vă trimită și chestii, nu sunt eu. Bun. Stăm pe poziții, ne ținem de plan, am mai mers prin zone de astea foarte, foarte dificile din piețe, nu este nimic super extraordinar, este o perioadă dificilă, printre cele mai dificile din ultimii 5 ani cu aceste tarife, dar eu zic că se vor redresa în următoarele 3 luni. Până atunci ne ținem de acumulare, fie sume mici, fie dacă mai ai lichiditate, cum am eu în momentul de față 20%, o folosesc în caz de un crash mai departe și cred că totuși în mandatul lui Trump vom avea și reacția inversă a piețelor, adică în zona superioară. Întrebarea e cum o să facă U-turn-ul Trump, deoarece nu are nicio șansă să nu-l facă, mai ales în următorul an. Stă el strong acum, dar nu cred. O să dea înapoi. Deoarece dacă nu dă înapoi îl mierlesc ăștia sau cumva o să aibă probleme cu companiile de tech, cu republicanii și cu mai mulți, am explicat mai devreme. Rămânem pe poziții, stay safe, much love.